Să trăiți și bine v-am regăsit la episodul numărul 17 din Cultural Storytellers, emisiune în care de obicei discutăm și povestim istoria țărilor europene. Acesta va fi un episod special, în schimb, pentru că nu puteam trece peste 4 episoade despre Franța fără să discutăm despre cultura franceză în mentalitatea românilor. Atenție, nu neapărat a României inițial. A părut că nu prea trecem peste discuția de Franța, mon cher, dacă îmi permit să intervin înainte să mă prezint astă seară în podcast. Cu siguranță vor fi oameni care să ne spună că, iarăși, Franța e deja al 5-lea episod. Parțial au dreptate, vom vorbi Plus puțin de Franța. Plus că este peste jumătate de an. Bineînțeles că înainte de a începe episodul ăsta vreau să-mi cer scuze din două motive. Unul, pentru subtitrările de data trecută, a fost prima oară când am făcut asta, habar n-aveam. Mulțumim totuși că ați urmărit episodul. E o greșeală care sunt sigur că nu se va mai repeta, pentru că m-am uitat la tutoriale pe YouTube de la indieni, foarte bune, le recomand. Iar în altă ordine de idei, mulțumim că ați așteptat atât de mult acest episod. După cum știți, necesită foarte multă materie primă ca să faci o emisiune de genul. Până acum tot bugetul a fost personal. Au existat anumite discuții despre... La un moment dat, la propriu. Exact. Au existat discuții despre o sponsorizare care nu s-au fructificat, iar acesta este motivul pentru care avem acest mic delay, ca să folosesc și un englezism astăzi. Pentru că în stilul Eminescu, Caragiale, Slavici, noi facem momentan asta ca hobby. Corect, și din moment ce sunteți atâția care ne urmăresc până acum, se pare că ne-am descurcat bine. Imaginați-vă dacă reușeam și să prindem anumite contracte, cât de bine ar fi fost. Episodul de astăzi am spus că este mult mai special, pentru că nu va fi o povestire în sine, ci mai degrabă o discuție la finalul căreia veți hotărâ voi, sau dumneavoastră veți hotărâ dacă am dreptate sau nu am dreptate când spun acest lucru. România este o colonie a Franței fără acordul Franței. Puteți să mă înjurați, dar abia la finalul episodului. Hoții! De ce? Nu, eu chiar nu sunt de acord. Nu ești de acord? Nu. Bun, hai să vedem și părerea ta, vom vedea și părerea mea, iar publicul se va hotărâ. Dar având în vedere că 38% din vocabularul, le-am verificat, 38% din vocabularul limbii române de astăzi sunt cuvinte provenite din franceză, cred că mi-adaug acolo puține puncte în plus la această discuție. Nu crezi? Depinde de cine comentează, aș putea să spun eu. În plus, trebuie specificat lucrul ăsta. Unele cuvinte ne vin pe filieră franceză, nu înseamnă că sunt descoperite de limba franceză. Teatru, de exemplu, vine din Grecia Antică, dar nouă ne-a intrat în limbă prin filiera franceză. Asta ca să fim înțeleși pe restul parcursului discuției, că noi nu susținem că ne-a inventat franceza, ci doar că sunt acolo din franceză. Sau cum e, de exemplu, cheia franceză, pe care în Franța se numește la clé anglais, din câte știu. Au dat și ei o licență mai departe. Acum despre ce vrei să fim răutăcioși? Corect. Ar trebui o mențiune mică despre cum se găsesc țările române în secolul XIX, în momentul în care începe această colonizare voită a românilor, a limbii și a culturii, și anume, situația nu era rea. Situația era foarte rea. Situația nu e rea. Aveam un discurs de și la... Nu, dar rețineți asta ca avertisment. Situația nu e rea. De ce avem puțină altercație la început de episod? Permiteți-mi doar să vă arăt, dar nu trage cu ochiul. Nu, corect. Eu trebuie să stau cu ochii închiși. Ideile domnului Popa de a ilustra un podcast gândit ca un schimb de idei. Dumnealui s-a gândit să facă un schimb de calorii. Da, am vrut să menționăm, să vă arăt între farfuriile alea și eu. Da, cât de repede s-a trecut de la baclava la croissant, și problema e că s-a mâncat decorul. Rețineți-l bine pe domnul Popa, este foarte posibil să nu-l mai vedeți dacă dă un pic de sirop pe dumnealui. Da, aviz amatorilor, fără zahăr, lângă Damian. Sub orice formă zahărul. Cu băutură lângă Damian. Zahărul prelucrat, cu siguranță va merge. Bun. Țările române în secolul... Trecem la podcast sau la cină? Vom trece la podcast și, bineînțeles, vom observa și care au fost influențele Franței în Cina românească, pe lângă alte influențe pe care le vom discuta astăzi.
doar să le spunem oamenilor cam așa o mențiune mică cum se găseau de fapt țările române, cum erau la finele secolului XVIII și început de secolul XIX, pentru că una dintre cărțile pe care le-am avut pentru astăzi se află pe acest, cum l-ai numit tu, Gizmo, care este un e-book reader, iar în momentul în care am spus e-book reader, Damian mi-a spus sănătate. Da, eu sunt consecvent până astăzi formatului tipărit, chit că este formatul editat sau formatul scos la imprimantă și spiralat. Una dintre cărți a fost Între Orient și Occident de Neagu Giuvara, iar a doua pentru mine a fost Sultana Craia, francofonie și francofilie la români. Pentru că Franța este până la urmă puterea occidentală care, cel puțin cronologic, eu sunt de părere că și la capitolul formativ ne-a influențat cel mai puternic. Ceea ce suntem noi astăzi, civilizația românească modernă, are drept principală datorie influența franceză. Corect, doar că domnul Giuvara, de exemplu, povestea în cartea dumnealui situația românilor la acel moment și, permitem să spun, am rămas surprins, nu de cum se găseau țăranii români sau români în general sau nobilimea, ci cât de repede s-a putut trece la acest lucru. Cu siguranță în alte emisiuni lumea va observa și va vedea, mai ales în episoadele în care ai fost tu și ai povestit despre români cum se găseau pe vremea fanarioților. Nu este noutate, doar o să menționăm bucata aceasta. În schimb, băi, de ce s-a trecut așa repede? Cum am reușit? Care a fost exact motivul pentru care noi am ales să renunțăm atât de repede la un sistem care era deja la noi de vreo 500 de ani, și aici mă refer la sistemul otoman? Bun, exista o prezență otomană de 500 de ani, 1300 nu, este prea devreme. Hai să spunem 400 de ani de influență directă, dar prezența otomană la Dunăre în vecinătatea țărilor române nu înseamnă că influența otomană pătrunsese la noi de 400 de ani. Ea devine pregnantă undeva după dispariția lui Cantemir, respectiv Brâncoveanu, din țările române. Așadar, suntem la începutul secolului al XVIII-lea. Și vreme de aproximativ 100 de ani avem o preponderență greco-turcă. Greaca, de fapt, sau civilizația grecească pătrunde în civilizație atât cât poate fi ea concepută în păturile superioare, în sensul că boierii vorbesc greacă, adoptă anumite obiceiuri grecești, în timp ce ținutele au ceva din gravitatea plictisitoare a turcilor, la fel moravurile, chit că noi suntem ortodoxi și adoptăm câte ceva din moralitatea legii islamice, cu femeia ținută foarte strict în interiorul locuinței, cu interzisul intersectării cu femeia în afară de câteva ocazii consacrate, și lista poate să meargă foarte departe la capitolul ăsta. Noi devenim de tipar oriental abia în secolul al XVIII-lea complet. Până atunci, din câte putem să știm, pentru că informațiile nu sunt nici pe departe la fel de clare cu cele care vin ulterior, suntem cumva un produs mai degrabă răsăritean. Știu că sunt sinonime, dar în general când spui răsăritean te gândești la estul Europei, pe când spui oriental te gândești mai repede la Asia. Asta vine în accepțiunea majorității ascultătorilor. Până pe la 1700 și un pic, suntem mai degrabă europeni, dar din răsărit, cu influența preponderentă bizantină. După 1700 devenim mai puternic cuprinși de melanjul de civilizație pe care ni-l inoculează aici Imperiul Otoman. Ăsta este, de fapt, răspunsul pe care îl consider eu corect la întrebare. Iar pe la 1800 și un pic ne prindem, dacă mai ținem un pic așa, e groasă, dispărem în maniera cea mai gravă în care poate să dispară o nație, pentru că au mai existat nații ocupate care și-au revenit, au mai existat nații subjugate economic care și-au revenit, dar nu există în istorie vreun caz de nație care să fi fost aculturalizată, să-și fi pierdut propria cultură și să mai fi revenit vreodată ca nație de sine stătătoare. Noi eram în acest pericol cel mai grav dintre toate și am avut norocul, pentru că la noi influența franceză a venit de sus în jos, am avut norocul unor elite care au înțeles că dacă nu adoptăm
un model occidental care mai mult sau mai puțin s-a întâmplat să fie Franța, nu avem nicio șansă să supraviețuim în modernitate. Bă, s-a dus perioada cu vodă, s-a dus perioada cu solidaritatea creștină sau în ansamblu macro cu solidaritatea bazată pe religie, s-a dus vremea cu supunerea oarbă, trebuie să avem un set de valori asupra căruia mai mult sau mai puțin să putem cădea de acord. Dacă nu o facem, dispărem. Riscam sau altfel de fapt, că sigur riscam, cât de mult riscam să ajungem ca albanezii? Acum depinde la ce te gândești exact. Mă refer la stadiul în care se găseau dumnealor la început de secol 20. E un pic disproporționată situația. Albania este o țară sensibil mai mică, mai lipsită de resurse decât teritoriul care formează actuala Românie și parcursurile sunt foarte greu de echivalat. Noi am avut norocul, geopolitic vorbind, să fim la intersecție de imperii. Zona pe care o ocupăm noi din punctul de vedere al influenței însemna o preponderență deranjantă din partea uneia sau altuia. Ăsta este principalul motiv pentru care n-am fost ocupați politic, nu altul. Dar și dincolo de asta, cum am spus, bun, suntem situați bine rău, că poziția asta noastră n-a avut numai avantaje de-a lungul timpului, că a trecut toată lumea pe aici, dar dincolo de asta, bun, suntem o nație mică plasată prost, că de fapt asta e piatră mică fix în zona valurilor. Drept urmare, dacă nu o ancorezi bine, poate să fie oricând desprinsă și aruncată temirunde. Cum o ancorezi bine? Păi la nivelul ăsta de resurse nu putem să pretindem vreodată că putem să fim independenți economic. Independenți politic a fost o utopie de acum 200 de ani. Acum este ceva, este științifico-fantastic pentru științifico-fantastic, dar în schimb putem să avem o cultură puternică. Asta este ceea ce ne poate ajuta să ne păstrăm identitatea și asta este ceea ce au considerat și oamenii care au alcătuit elita politică a acestei țări acum deja aproape 200 de ani. Și cei de acum 200 de ani și au început să o vadă, dar difuz. Asta este de fapt direcția în care mergi tu. Încercați să vă uitați la orice portret de notabilitate valahă, moldoveană până pe la 1830 și apoi derulați maxim 20 de ani și puneți orice notabilitate care este valabilă în anul 1850 și o să vedeți că în anumite situații este chiar vorba de același om pe care nu mai poți să-l recunoști. Pentru că abandonează Anteriu, Șalvarii, Iminei, Brâu, cum se cheamă, îmi scapă numele cămășii, și Ișlicu, pentru redingotă, frac, joben, lavalieră, cămașă, centură, pantaloni, pantofi, costumație care, chit că și ea a suferit unele transformări în ultimii 150 de ani, dar deja pe un pașoptist pe care îl vezi în gravură, poți să-l identifici destul de simplu cu un bărbat de astăzi. Dacă ți apare astăzi unul îmbrăcat ca la pașopt, ți se pare o lecuță hipster, dar nu spui matale de unde ai venit. Corect. Ca să subliniez puțin ce ai spus în prima parte a discuției, modul în care ne regăseam noi până la 1700 și un pic, până să fim influențați de fanarioți, am găsit în cartea domnului Giuvara o expresie foarte frumoasă: domn și voievod. Domn venea din latină de la dominus, iar voievod era luat prefiliere slavă. Asta se regăsea în România. Da, un melanj, este conducătorul armatelor. Da, un melanj tare, termeni, inclusiv limba ne putea spune ce Oprește-te puțin și aveam. gândește-te ce avem noi în manualele de istorie înainte să vorbim de statele medievale românești. Voievodate și mai ce? Voievodate și, să așa, gnezate. Ai văzut? Și gnezat este un termen profund scandinav, așa? Da, profund latin, ca să spunem. Clar. Asta. E tot slav. Da. Suntem un melanj de civilizație. În secolul XVIII are preponderență în clasele culte, pentru că, spre deosebire de ce a venit după, influența greco-turcă n-a prea pătruns, sau cel puțin n-a pătruns profund în cadrul poporului, a intrat în păturile culte.
boierii, fie că erau ei veniți din spațiul balcanic, din spațiul levantin, fie că erau boieri sosiți mai de mult sau chiar neauși în țările române, au adoptat într-adevăr partea asta de civilizație greco-turcă. Pentru popor, în schimb, lucrurile au rămas într-o bună măsură așa cum fuseseră și acum 100 de ani mai înainte. Da, corect, doar că cum am spus și eu, mi se pare că e un răspuns foarte bun pentru cei care ne spun, de fapt cei care încearcă să ne impună faptul că nu s-a putut face latinizarea în Dacia sau că s-a făcut în prea scurt timp. Eu le-aș da exemplul acesta, cât de ușor este de influențat cultura română atunci când îi place ceva. Bun, trebuie păstrat proporțiile pentru că în Dacia nu vorbim de cultură română și este Corect. totuși altceva să poți să faci o propagandă culturală având ziare și cărți tipărite, măcar, și având totodată oameni care sunt școliți în centrele intelectuale ale civilizației pe care se presupune că o iradiază apoi în țara lor de baștină, și este altceva să influențezi strict prin viu grai și prin obiceiuri. Pentru că Dacia asta trebuie să fie. La Dacia explicația mai pertinentă de ce s-a putut romaniza în decurs de 170-80 de ani este faptul că, fiind provincie de frontieră, și atenția îndreptată asupra ei a fost mult mai pregnantă decât a fost asupra altor provincii de frontieră. Și da, poate să vină contrarăspunsul: bravo, boss, și Britania, Marea Britanie acum vorbesc limba latină, băieții aia, nu? Contextul istoric a fost un pic diferit. Welshii, galezii din vestul Marii Britanii, tehnic ar fi trebuit să vorbească o limbă latină, dar care în timp s-a celtizat. La noi, pentru că spre deosebire de spațiul Marii Britanii, nimeni nu se putea instala durabil aici, galezii pur și simplu au migrat spre vestul pe care îl puteau apărea mai ușor decât partea centrală sau de est a Marii Britanii, pe când la noi nimeni nu putea să apere ușor teritoriile românești și atunci nimeni n-a prea rămas multă vreme pe aici, sau dacă a vrut să rămână, și-a dat seama destul de rapid că e o idee proastă. Și aici să nu se înțeleagă nimic despre poporul român, că bancuri sunt destule, ci pur și simplu arealul geografic nu prea era potrivit, cel puțin în perioada medievală. Aici trebuie să păstrăm totuși și proporțiile între politica de romanizare care este făcută cu mijloacele de atunci, în contextul de atunci și cu interesele politice de atunci, și politica de răspândire a influenței franceze făcută în secolul al XIX-lea, care nu este atât făcută cât mai degrabă întâmplată și este rodul unei opțiuni mai mult sau mai puțin conștiente a elitelor românești, pentru că o să insist pe ideea asta tot podcastul. Nu s-a trezit Mărioara sau Ion de la sat să zică: oai, Ioan, e și miștoi cultura franceză, și s-au trezit pur și simplu cei care erau atunci în vârful piramidei sociale, care din motive mai mult sau mai puțin obiective aveau acces la mișcările culturale ale epocii, să spună că dacă nu ne legăm și noi rapid de o mare cultură occidentală, ori rusul, ori austriacul, la momentul ăla mai puțin probabil turcul, ne încalecă. Este foarte ușor să observi totuși, că de asta am dat acel exemplu, cât de facil le este românilor să se adapteze și astăzi la cultura occidentală. O să facem o paralelă cu cultura anglosaxonă și cea franțuzească de secolul XIX, dar asta am vrut să subliniez. Și un lucru de care mereu m-am împiedicat, seamănă sau putem asemăna francofilia și francofonia de secolul XIX cu această cultură woke care se dezvoltă în ultimii 10 ani și care s-a dezvoltat în lumea occidentală? Păi hai să vedem în primul rând cu cine afiliem cultura woke. Cultura woke am putea afilia cu Statele Unite, că de acolo vine în regulă parte. Și noi aderăm la cultura woke pentru a ne atrage într-un fel prietenia Statelor Unite sau pentru a atinde măcar în maniera modelor, dacă nu politic sau altcumva, către Statele Unite? Eu simt că da. Vrem să fim... Avem oameni care au spus până de curând că ei prin America înțeleg hot dog și blugi. Deci noi oarecum tindem să fim
diferiți în spațiul ăsta european, pentru că dacă ne uităm la bulgari, ei tind spre răsărit puțin. Noi tindem spre America astăzi. Unii, nu, mă refer și la bulgari, unii Da. tind spre răsărit, că am întâlnit și bulgari cu alte vederi, dar hai să spunem că discutăm o medie. Nu știu să spun în cazul Bulgariei, dar în România este clar că anglomania sau anglofilia, cum preferați să-i spuneți, atracția pentru mediul anglosaxon, însemnând astăzi mai degrabă Statele Unite ale Americii, se manifestă, dar întrebarea este în ce măsură se manifestă în profunzime. Eu nu încerc să evit întrebarea ta, dar încerc cumva să delimitez niște concepte. Nu, îți spun pentru că, uite, de exemplu, în Cartea Sultanei Craia se luau la mișto la propriu românii care în secolul XIX erau bagiocoriți oarecum, românii care nu știau franceză. Sau românii care nu accedau la moda franceză. Cum și astăzi sunt ironizați cei care vorbesc acea romgleză. Dar întrebarea vine din spațiul Statelor Unite, ne vine cu adevărat o cultură și acum o să o spun cât de pășleau să poate, să nu se creadă că eu cred că ne vine o altă cultură de la răsărit, nici poveste de așa ceva. Dar întrebarea este punctuală. A nu se crede că dacă neg ceva înseamnă că afirm altceva. Despre asta voiam să vorbesc. Dar dinspre Statele Unite ne vine realmente o cultură și eu nu sunt convins nici că da, nici că nu. Eu momentan sunt nelămurit la capitolul ăsta. Tu îmi pui o întrebare cu răspunsul în actualitate, adică sunt acei bonjuriști de acum 170 de ani, echivalentul hipsterilor de astăzi, bonjuriștii de acum 170 de ani își puseseră speranțele într-o mare putere politică a vremii, ceea ce putem să spunem că are corespondent, dar își puseseră speranțele în aceeași manieră în care se întâmplă și astăzi. Poate o fi, poate nu o fi, să ne ajute. În schimb, ceea ce făcuseră ei în concret și au continuat să facă vreme de 3-4 generații a fost să preia în bloc ceea ce era realmente, probabil la momentul acela, cea mai puternică forță culturală a lumii. Adică poate că Franța bonjuriștilor, adică pe la jumătatea secolului al XIX-lea, nu mai este o putere europeană, poate e de prim rang, dar oricum nu mai e în top 3. Dar din punct de vedere cultural e cam greu să îi se stea în față. Noi preluăm modelul cultural într-o încercare care se aseamănă la un moment dat cu eforturile celui care se neacă, prin ochii căruia nu prea contează dacă ai o bârnă sau un șarpe. Ce trece pe acolo, eu mă nec, mă apuc de orice îmi vine în față. Asta e proverb arabesc, parcă, sau african, nu mai țin minte. E ceva din zona Orientului, eu știu de la sultanul Mahmud al II-lea. Pentru omul care se neacă, o buturugă sau un șarpe la fel de bune. Da, mi-ai răspuns la întrebarea pe care doream să ți-o pun imediat, și anume de ce am ales fix Franța când pe lângă noi erau mult mai multe alte puteri. Nu, de ce Franța este mult mai clar decât de ce am ales să imităm pe cineva. Adică și încă un nivel mai puțin clar este dacă putem să asemănăm bonjuriștii cu wok-ul. Nu pot să fac niște paralele concrete. Pur și simplu eu încă nu discern, nu înțeleg la ce formă culturală caută să acceadă oamenii ăștia. Înțeleg niște discursuri, dar nu înțeleg literalmente o formă mare de cultură și a nu se crede că vreau să fiu ipocrit. Sunt convins că nici oamenii de acum 170 de ani nu înțelegeau cum înțelegem noi astăzi, ca să citez un clasic și eu îl citesc cu mare admirație, pe domnul Radu Ban. Marea cultură franceză! Băi, oamenii ăia de acum 170 de ani erau mai conștienți de ce era Franța decât par să fie cei de astăzi care acced spre o oarecare cultură, eu iară, care e aia? A Statelor Unite. La ce mă referam când asemănam cultura franceză de secol XIX, influența franceză de secol XIX în România cu cultura woke de astăzi, o să dau un exemplu clar de ce am observat eu la tineri, și anume la adolescenți și la tineri adulți, că este un termen venit tot pe filiera americană, adică până în 25 de ani, nu existi
nu ai o părere validă din punctul lor de vedere dacă nu accezi la neoliberalismul pe care îl propagă Statele Unite ale Americii. La fel cum... tehnic e democrație. Practic, dacă ai susținut un punct de vedere neconform cu noua viziune, ești la și alții. Da, mă refer cum în secolul... Din punctul ăsta de vedere... Iartă-mă că te-am întrebat, te rog. Nu, la fel cum, doar menționez, cum erau luați, ironizați în Chirița, cum era de fapt ironizată Chirița, stai așa, că ea doar se prefăcea... Chirița totuși este ironizată pentru niște discrepanțe pe care le face. Aici vorbim, că poate nu știe chiar toată lumea cine e Chirița. Chirița este vorba de fapt 3 opere ale lui Vasile Alexandrii, Chirița la Iași, Chirița în provincie și Chirița în voiaj, despre o boieroaică moldoveancă de pe la jumătatea secolului al XIX-lea, care, înamorată de cultura franceză, face fel de stângăcii, exact ca orice om care abia învață o artă. Nu Chirița este conservatoarea în piesa aia, ci bărbatul sub Bârzoi este ăla care este refractar la orice formă de schimbare. Noi nu despre asta vorbim. Refractar la schimbări există în toate operele, în toate perioadele istorice. Adică, din punctul ăsta de vedere, nu a fost vreodată o schimbare a umanității să n-apară unii. Domne, păi tradiția nobilă a părinților. Anumite chestii sunt menite să rămână în tradiție, pentru că sunt într-adevăr chestii permanent utile, evergreen-uri, dacă vreți. Ok. Pe când alte chestii, pentru simplu fapt că am făcut-o de 100 de ani, nu înseamnă că nu există ceva mai bine decât ce am făcut noi de 100 de ani. E în regulă, am făcut necesitățile în pârâu sau în groapă vreme de 1800 de ani, a apărut dulapul cu apă curentă, foarte bine, nu trebuie să fim tradiționaliști la capitolul ăsta. La fel, vreme de 1900 de ani, cel puțin, bunica, străbunica și toți au cusut la lumina opaițului cu acu și cu ața, a apărut lumina electrică și mașina de cusut, dar chiar vă rog, adică anumite chestii sunt menite să dispară, altele ba. Eu asta văd, ți-am spus, modul în care erau tratați cei care se opuneau francofoniei și francofiliei în secolul XIX pot fi asemănați cu cei care astăzi se opun neoliberalismului. Nu dăm, bineînțeles, nume, nu stăm acum să facem o listă, dar știi exact la ce mă refer. Credeam că este limpede că da. În ceea ce mă privește cel puțin, tu ai libertatea în alte părți, dar nu există discuții cu angajament politic. Da, scrie asta în disclaimerul emisiunii. Cum s-a putut face așa repede trecerea aceasta? Damian, e o generație. N-am găsit, am stat să mă interesez, n-am prea găsit decât în coloniile din Africa chestia asta, dar acolo a fost impusă cu forță, atenție. Aici și vine acolo voluntar. se face mult mai mult de suprafață decât se face în profunzime și nu spun că la noi toată lumea a devenit o vorbitoare perfectă de limbă franceză și o exponentă perfectă a culturii franceze. Dar la noi se întâmplă mult mai în profunzime decât se întâmplă în colonii. Cei din colonii, majoritatea o fac cu sila. Și siliți de împrejurări că, bă, nu mă înțeleg cu ăsta de la ghișeu, nu pot să cumpăr cu tare, n-am nicio șansă să obțin învățătură, dacă e cazul, sau măcar să urc un pic pe scara socială, dacă nu îngaim ce vorbesc ăștia, dacă nu mă port cum se poartă ăștia. Cred că am spus, dar nu știu dacă am spus-o în emisiune cu tine, diferența pe care o marcat tocmai un francez, Antoine de Saint-Exupéry, în Micul Prinț, despre același astronom otomano-turc, după cum s-au schimbat regimurile, care în primă fază, în costumul tipic oriental de secol XIX, cu fesuleți, cu haine largi, venise și le prezentase colegilor astronomi la o sesiune un anumit asteroid sau ceva de genul ăsta și toată lumea l-a luat în derâdere, pentru că 20 de ani mai târziu, îmbrăcat în costum european, pentru că se declarase Republica Turcia, să vină să le prezinte colegilor exact același asteroid și toată lumea să-l aplaude frenetic pentru descoperirea pe care a făcut-o. La un moment dat, da, știința e știință, dar percepția umană e al naibii de instabilă. Ce exemplu frumos.
Adică trebuie să avem tot timpul grijă ce ni se livrează ca model și în ce context ni se livrează ca model. Dar revenind la ceea ce m-ai întrebat tu, s-a întâmplat atât de repede pentru că era nevoie. O mai bună explicație la capitolul ăsta eu nu găsesc. Au existat și alți factori externi de data asta care să influențeze alegerea Franței ca model în secolul XIX? Ca factor extern putem să spunem în primul rând faptul că Franța este pentru români cea mai însemnată putere latină. Pentru întreaga lume este cea mai însemnată putere latină, dar pentru români trage foarte greu faptul că e latină. Adică Spania și-a trăit raiul și-a mâncat mălaiul în secolul al XIX-lea, nici că mai contează. Portugalia, care a avut momentul ei de glorie în context mondial, dar până în răsăritul Europei e cale lungă. Italia se unifică aproape la unison cu noi. Adică Italia devine o putere de luat în seamă, nu de rangul întâi. Chit că e inclus prim-ministru italian Orlando la finalul primului război mondial, toată lumea trebuie să fie conștientă că e și el acolo. Adică ăilalți trei sunt ăia mari. El e ca să nu pară că sunt doar ăia. Cinstit vorbind, dintre toate statele latine, Franța era opțiunea naturală. De ce state latine? Pentru că, într-adevăr, există niște similitudini care, în manieră mai precisă sau mai generalistă vorbind, pot fi trasate. Bă, latini, mai romanțioși, așa, mai temperamental, mai lasă-mă să te las, mai la inspirație, nu atât de mult metodic, uneori ieșim bine, uneori ieșim prost, mai cu ego, mai cu avânturi de vitejie care uneori se termină dezastros, alteori asigură victoria. Toate lucrurile astea ne apropiau instinctiv de Franța. Doi la mână, la momentul când ne apropiem noi de Franța, totuși, dacă nu mai este prima putere europeană, este o putere europeană de prim rang și care până la sfârșitul domniei lui Napoleon al III-lea cel puțin are pretenția să influențeze politica europeană. Și să nu uităm că Tratatul de la Paris și Convenția de la Paris sunt două dintre deciziile politice internaționale care au avut cea mai mare influență asupra țărilor române. În 1856, imediat după războiul Crimeei, ni se dau anumite drepturi, se reduc pretențiile suveranității otomane, sunt îndepărtați rușii de Dunăre, pentru că în 1858 să ni se permită să organizăm divanurile ad hoc și să ne îndreptăm spre ceva ce începe să semene a democrație. Adică treaba asta se face preponderent cu sprijinul Franței, cum tot cu sprijinul Franței se face și unirea principatelor la 1859. Franța a fost principalul nostru avocat în fața celorlalte puteri garante, cum sunt ele desemnate în Tratatul de la Paris. Ea este cea care spune, bă, este bine să avem un stat mai mărișor tampon în fața ambițiilor Rusiei, este în regulă că are un principe german. Aici a de făcut mențiunea că la momentul când era în regulă să avem un principe german, încă nu exista un imperiu german. Că dacă s-ar fi întâmplat treaba asta cu 10 ani mai târziu, cu siguranță opinia franceză ar fi fost cu totul alta și mai repede am fi primit un Bonaparte, cum am și cerut, de altfel. La 1866 noi n-am cerut un Hohenzollern. Noi am vrut pe Filip de Flandra, iar unii politicieni, e drept, nu majoritatea, au solicitat pe cineva din familia împăratului Napoleon al III-lea, din familia Bonaparte. Dar răspunsul împăratului Napoleon al III-lea a fost nu. Luați un neamț dintr-o ramură secundară, ăleia care conduce Prusia. Adică Hohenzollern-Sigmaringen nu erau direct ăia care conduceau monarhia prusacă. Probabil, pentru că aici bineînțeles că n-am nici lectura și nici anvergura de istorie ca să pot să dau sentințe, împăratul mizând pe faptul că, băi, e dintr-un stătuleț german obscur, n-are ce să facă împotriva Franței, el a cucurigu gagu și așa cam prin definiție la momentul ăla, germanii ar fi trebuit să se opună cu mai mult spor Rusiei, ceea ce la momentul ăla constituie un avantaj pentru Franța. Îmi place că decizia pe care a luat-o Napoleon al III-lea, cum spun americanii, s-a întors să-l muște de fund. Bine, asta a fost o traducere motamo. Dacă tot ai menționat acum faptul că noi cerem, unii politicieni de fapt cer pe cineva din casa de Bonaparte,
E adevărată acea povestioară cum că în timpul primului Napoleon ajunge o delegație românească sau moldovenească, nu mai știu exact, cei drept din țările române. Este o delegație muntenească plecată dinspre familia Ghica, dar nu mai sunt sigur că reprezentantul de frunte al acestei delegații este un Ghica sau un alt nume boieresc din zona Principatelor. Cert este că omul face o risipă absolut orbitoare în capitala Franței, cu rubine băgate sub șervețele la mese, la locurile invitaților, pentru a atrage atenția lui Napoleon I și a-l face cumva să devină empatic cu cauza românească și să elibereze Principatele din suzeranitatea otomană. Ceea ce n-au luat în calcul fruntașii români de la momentul acela este că, din punctul ăsta de vedere, chit că el a luptat împotriva Imperiului Otoman în campania din Egipt și din Siria, Napoleon I ulterior pare să devină mult mai conștient de pericolul rusesc și automat să subscrie la ceea ce fusese deja politică franțuzească de minim 200 de ani. Ai putea să mergi și mai departe. Respectiv menținerea integralității Imperiului Otoman, stat destul de favorabil în general Franței, care îi putea asigura interese comerciale în Orient, ca stabilă, ca opreliște în fața altor state care puteau să se extindă în dauna Imperiului Otoman, puteau să capete prea multă influență și asemenea indirect să amenințe și interesele franceze. Asta mai degrabă a fost miza principală a lui Napoleon I, cum cumva tot asta este și miza lui Napoleon al III-lea. Un stat mai puternic tampon între Imperiul Rus și Imperiul Otoman, care în felul ăsta, tocmai nemai existând graniță comună între Imperiul Otoman și Imperiul Rus, după tratatul de la Paris, după Convenția de la Paris. În 1856-58, Imperiul Rus cu Imperiul Otoman nu mai împărtășesc vreun kilometru de graniță în Europa, mai au prin Caucaz, altă discuție. Dar în Europa, rușii nu mai pot să-i atace direct pe turci. De-aia în războiul de independență au nevoie de acordul nostru ca să ne tranziteze, să ne traverseze teritoriul și să poată să-i lovească pe turci. Și chestia asta la fel se întoarce să-i muște de fund, pentru că într-un fel îți faci transportul de provizii prin propria ta țară și într-un fel îți faci transportul de provizii de la liniile de aprovizionare care sunt situate mai departe, prin teritoriul neutru, binevoitor, către un teatru de operațiuni și altfel faci direct. Mm-hmm. Despre mine se cunoaște foarte bine că nu sunt francofon, francofil în schimb cu mare drag și cu mare admirație pentru cultura franceză, chiar dacă da. Nu, de fapt, domne, pe doamna asta să se înțeleagă de unde luăm expresiile. De fapt, eu sunt printre puținii care se întreabă, cum naiba a putut Franța să piardă în fața Angliei în timpul lui Napoleon I? Asta doar o paranteză. Asta e întrebarea pe care eu mereu mi-o pun înainte să mă culc. Știi că îți vine în cap idei de alea de istorie contrafactuală. Un punct de vedere, nu spun că este ăla perfect, este faptul că Franța a mizat la prea mult, prea repede. În timp ce Anglia a dus un joc de putere mult mai pragmatic. Ok, vreți să ne subjugați economic? Păi noi ne avem grijă ca economic să nu meargă marea voastră blocadă. Iar apoi, ușor, lovindu-vă colo, schematic, fără să vrem să obținem mari victorii, vă scoatem metru pătrat cu metru pătrat din sfera de influență, până când se conving și alții să vină în colaborare cu noi și putem să vă scoatem de tot din joc. Asta este politica engleză, este pragmatism versus triumfalism, dacă vreți. Anglia versus Franța, asta este. Pragmatism versus triumfalism, în momentul respectiv. Napoleon crede că strategia lui este imbatabilă, că nicio națiune nu poate să egaleze Franța în niciun domeniu și că el poate să-și impună voința prin geniul lui militar și prin profesionalismul armatelor franceze pe orice câmp de bătălie. De la un punct încolo, dacă doar pe asta mizezi, o să-ți epuizezi cartea. Revenind la francofilia mea și a ta, bineînțeles, sunt greu de combătut sentimentele pe care le avem, însă eu mereu stau să mă uit la parcursul istoric din secolul XIX dintre cele două țări, anume România și Franța, și totuși susțin un lucru. Băi, nu cred că ne-au ajutat strict că aveam noi ochii frumoși.
Acum, au să avut spun interes. cinstit, nu mi-am evaluat niciodată gradul de francofilie. Francofonie posed, într-o anumită măsură. Francofilie nu mi-e foarte clar cât am. Eu am multă, trebuie să recunosc. Sau- Am avut o discuție asta la un moment Mă rog, dat. e de discutat. Revenind. Da. Pot să fiu puțin, să pun câteva întrebări înainte de a lua anumite decizii și să mă gândesc, băi, de ce au vrut neapărat să ne ajute? Sigur n-au zis, vai ce frumos sunt acei latini uitați în Europa de Est, interesul a fost clar strategic pentru gurile Dunării, au mai existat și altele, În primul rând, n-au vrut neapărat să ne ajute. nu i-am A cerut. fost o variantă politică politică ce implica niște câștiguri destul de bune pentru Franța și politic, prin stăvilirea ambițiilor altor imperii, și economic, prin influența pe care o căpăta la Dunărea de Jos, care a fost întotdeauna una dintre arterele importante de comerț ale Europei. Și în al doilea rând, da, este clar că într-un început de relație cineva trebuie să fie avut inițiativa. N-au avut-o francezii. Sau cel puțin nu la maniera asta atât de intensă. Diplomatic, da. Ei inițiază raporturile. Pe la 1796 îl trimit pe un anume Constantin Stamati. Suntem la începuturile primei republici franțuzești. Au un grec de la Constantinopol care își oferă serviciile Republicii Franceze și îl trimit să fie prim consul în București. De atunci deja era clar pentru diplomația franțuzească și nu vreau să jignesc mândria locală a nimănui, dacă București e mai important decât Iașu. Ceea ce era real. Bun, apoi se răzgândesc cei din Ministerul de Externe al Primei Republici și îl trimit pe un francez jet be jet, pe un anume Charles Fleury, să fie consul la București, în timp ce la Iași apare un prim vice-consul lui Paron și în 1798 se obține și acordul cu Poarta Otomană, cu Imperiul Otoman, cu statul suzeran. De-aia avem strada franceză până astăzi în centrul vechi din București, pentru că pe strada asta, care s-a numit și Ijlicarilor și Carol, s-a stabilit în 1796 primul consulat francez din țările române. Trebuiau să facă oricum mișcarea asta, pentru că austriecii și rușii obținuseră cu vreo mai bine de 10 ani înainte consulate în țările române. Adică era clar că treptat țările astea vor ieși din aria de influență mai mult sau mai puțin directă a Imperiului Otoman și că dacă vrei să ai un pic implicare în jocul geopolitic din regiune, trebuie să ai și tu o reprezentanță diplomatică. Cum făcuseră de altfel țările române pentru Franța mai înainte, pentru că turcii erau reputați pentru faptul că în perioada lor otomană nu prea întrețineau ambasade și atunci ei se bazau ca să afle știri de război sau știri diplomatice în ansamblu pe domnitorii țărilor române, care, deși teoretic nu întrețineau politică externă, practic aveau o rețea de informatori mult mai bine organizată ca a sultanului. Adică se întâmplă, de exemplu, când moare Ecaterina a II a Rusiei, că sultanul știe, datorită domnitorului Moldovei, că Ecaterina a murit, cu 5 zile mai înainte să afle ambasadorul rus din Istanbul. Wow! Pentru că domnitorii trimiteau fel de olăcari, de iscoade și aveau o rețea de informatori care îi ținea tot timpul la curent cu, băi, vezi că se întâmplă chestia asta. Și atunci, chit că diplomația franțuzească regalistă insistă încă pe puterile consacrate, pe Viena, pe Istanbul, pe Sankt Petersburg, Republica, care oricum fusese nevoită să-și recheme ambasadorii din capitalele statelor care rămăseseră monarhii, se gândește, bă, da, nu ne-ar fi nouă util să punem vreun consul general, vreun reprezentant diplomatic în zona țărilor române? Un alt lucru pe care pot să-l observ atunci când mă uit la parcursul istoric al Balcanilor cel puțin, și aici să-mi spui dacă am dreptate sau nu, e o împărțire a popoarelor din Balcani făcută de către marile puteri occidentale garante. De exemplu, Anglia influențează foarte mult Grecia, pentru că avea, bineînțeles, interesul să aibă un aliat în Mediterană. Bulgaria este influențată foarte mult de Germania și Rusia, într-o mare măsură mai mult Rusia, dar și Germania are interes. Să face la un dat balansul. Da? E România echivalentul la ceea ce am descris mai devreme al Franței?
România e ceva mai aparte, exact cum spune și un călător francez de pe la 1839, Eduard Thouvenel. Bă, este spectaculos câtă influență are Franța în aceste două provincii aflate la asemenea distanță de această țară și străbătând atâtea teritorii în care influența și moravurile franțuzești au mult mai puțină influență. Adică asta era mai degrabă uimitor pentru francezi. Bă, ok, cultura franțuzească, bă, dar între noi și voi, în linia cea mai directă ca stat ar fi Imperiul Austro-Ungar. Că la un moment dat mai e doar Elveția între cele două state și ai ajuns în Franța. Bă, dar alminteri așa ca populații, bă, sunt ungurii, sunt austriecii, sunt cehii, sunt germanii, scutare și abia apoi ajungi în Franța. De unde, mama măsii, ați luat voi fix influența asta franceză încât să ajungă alți călători după jumătatea secolului al XIX să spună, bă, indiferent pe unde călătoriști prin România, fie că vorbim de Vechiul Regat, fie că vorbim apoi de România Mare, nu prea poți să ajungi nicăieri unde să nu întâlnești măcar un om care să-ți dea indicații de drum în limba franceză și să ți le dea, bineînțeles, coerent. Adică oamenii nu spun, wow, ăștia cred că vorbesc franceză, ci oamenii sunt, wow, ăștia chiar vorbesc franceză. Adică de unde, mama naibii, dacă merg la nord, la sud, la vest, la est de voi, trag cu tunul până găsesc un vorbitor de franceză, bă, și la voi dacă opresc aleatoriu un om pe stradă, ăla cel mai probabil va ști să-mi vorbească în limba franceză. Măcar așa de înțeles la prima ocazie. Asta este influența pe care o exercită Franța și noi ne lipim de Franța dincolo de interesul politic și din interesul manifest de a deveni europeni. Pentru că geografic, da, Europa merge până la Urali, până la strâmtoarea Bosfor, etc., dar din punct de vedere cultural, Europa se înțelege cam ce până în Germania. Europa, cam cum pune Tolkien, Men of the West, oamenii din apus, ăia sunt purtătorii adevăratei civilizații. În secolul XIX, alea-s națiile. Imperiul Britanic, Imperiul Francez, mai târziu Germania, cărora nu poate să le dicteze nimeni ce să facă. Ele își croiesc propria politică. Bineînțeles, noi nu mergem până acolo, dar tot ne place ideea că, măi, putem să fim și noi o putere de asta occidentală, măcar în mic pe aici și exact cum ai încercat să cucerești pe cineva sau să te integrezi într-o societate sau să obții o admitere într-o anumită instituție, e nevoie să deprinzi un set de reguli comportamentale, un set de cutume și să ai un aspect care să nu bată la ochi ca să poți să te integrezi acolo. O întrebare care poate fi, bineînțeles, puțin discutată și poate interpretată greșit. Dar cât la sută din influența franceză ne-a venit de la ruși? Pentru că Neagu Giuvara, am întâlnit în cartea lui o mențiune și spune clar că la 1806, când vin rușii încoace în pragul războaielor cu Napoleon, boierii imediat adoptă straie, peste noapte aproape, adoptă straie occidentale. Boierii sau boieroaicele? Mai prins aici. Oricum, cineva din rang înalt adoptă straie occidentale, imediat cum pleacă rușii și vin otomanii înapoi, să adoptă straiele pe care le aveau înainte. Bine, e clar și o porție de oportunism politic. Facem chestiile astea și pentru a le face pe plac rușilor, care, în ceea ce privește elita lor, nu vorbind de populația în ansamblu a Rusiei, da, sunt occidentalizați în avans față de noi cu vreun secol, că la ei începe de pe la Petru cel Mare. Când noi încă Dimitrie Cantemir, Constantin Brâncoveanu, creștinătate cu tare, ei încep Occident. În momentul în care rușii se impun cel mai puternic pe aici, cam după pacea de la Cuciuca-Inargi. Deci după 1700, sper să nu spun bălării, 74, oricum e pe acolo. Când rușii sunt clar factorul decident și ocupă tot mai frecvent principatele, este într-adevăr o tendință, hai să ne dăm bine cu ce vine să ne ocupe și iarăși, mujicii înrolați ca soldați din armata rusă nu erau reprezentații ai civilizației europene nici pe departe. Ei erau probabil
ori mai necivilizați, ori în mod egal necivilizați cu pământenii din Principatele Române. Dar în ceea ce privește aristocrația rusă ilustrată de subofițeri și ofițeri, să nu uităm că l-am avut pe Tolstoi aici ca subofițer la un moment dat, tot pe francez a stat, culmea ironiei. Uite, nu știam, da. Da. Tolstoi ne descrie și Casa Vernescu, ne spune și cum stă pe strada franceză în gazdă, cât de amuzante sunt doamnele din București, cât de ieftină este șampania pe aici. Îi place, într-un cuvânt, prin capitala României. Dar asta, subofițerii și ofițerii care reprezentau de fapt aristocrația rusească ajunsă până aici, sunt la momentul ăla reprezentanții unui curent european care este mult mai avansat decât ce avem noi. Adică spre deosebire de, și să ținem cont și de chestia asta, că este o treabă destul de unisex în ceea ce privește rușii. Nu prea vin doamne rusoaice pe aici până în a doua jumătate a secolului al XIX-lea. Vin ofițeri ruși și atunci și asta este o explicație de ce răspunsul vine din partea doamnelor și aici eu nu sunt tendențios spre nicio parte. Dar doamnele încântate de acești ofițeri ruși și unii dintre boieri înțelegând că, interesul meu politic este să-i fac pe plac rusului și o primă măsură prin care rusul poate să înțeleagă că vreau să-i fac pe plac este să încep să semăn cu rusul. Și atunci trebuie să mă încopciez, cum era termenul altădată, pentru că un mare avantaj că un gras ca mine poate să resimtă chestia asta direct al hainelor orientale este că sunt foarte largi. Îți place, nu-ți place, intri ușor în ele. Nu e o problemă de, nu, mai tai o gaică, mai lărgești un nastre, mai desfă o cingătoare. În alea intri. Pe când în hainele europenești, cum avem cazul livresc al lui Boier Bârzoi, soțul Chiriței, care să plânge că i-a luat o oră și să-și puie straiele nemțești pe el, fiind obișnuit cu straiele orientale. Sau cazul concret al unui boier din familia Obedenaru, descris de Miklos Barabaș, pictor maghiar venit în Principatele Române pe 1830 și un pic, care odată se probează în fața oglinzii în straie nemțești, când se vede, nu se recunoaște leapă de bunătate de straie și în viața lui nu mai pune așa ceva pe el. Lucrurile astea sunt puțin mai delicate de expus. Dar cert este că cel puțin sub aspectul formei, sau dacă vrei să mergem un pic mai departe, fake it till you make it, de acolo a început franțuzirea și occidentalizarea românilor. Având în vedere ce mi-ai spus mai devreme cu influența franțuzească venită pe filieră rusă, să mă gândesc, care ar fi fost șansele ca la noi procesul de occidentalizare să se producă mult mai devreme dacă Petru cel Mare nu ar fi fost învins în campania de pe Prut? Dacă nu era învins Petru cel Mare în campania de pe Prut, nu este foarte clar dacă urma să se producă un proces de occidentalizare sau de rusificare. Pentru că nicio societate care este aflată ea în stadiu incipient, în stadiu de început al preluării culturale, nu va transmite ceea ce abia ea învață. Adică, din punctul ăsta de vedere, nu e clar ce ajungeam dacă învingea Petru cel Mare și hai să nu stăm foarte mult în sfera istoriei lui ce ar fi fost. Nu, la noi e clar când oameni precum Dinicu Golescu, care are o călătorie, cred că așa se și numește, Istoria călătoriei mele, o relatare a călătoriei sale în apus, unde se ia cu mâinile de cap, Valeu, suntem cu 100 de ani în urmă față de ăștia, grabă feții mei că nu-i mai prindem în urmă și la noi una, două, adobanii. Adică la noi nu merge nimic după regulă, la noi totul trebuie uns. Ori în felul ăsta nu o să ne facem bine vreodată, este cazul să găsim și noi forme de cultură sau de existență, mai degrabă spus, occidentale. Și aici fiecare înțelege ce vrea el. Exact ca și în cazul rușilor lui Petru cel Mare, este ilogic să presupui că occidentalizarea chiar s-a făcut de plin într-o generație. Formele s-au occidentalizat foarte repede, dar nu degeaba Titu Maiorescu scrie ceva timp mai târziu, că el scrie aproape de finele secolului al XIX-lea, eseul Forme fără fond. Urma să întreb câte ceva despre asta, pentru că mereu m-am gândit din ce am reușit să lecturez.
Păi da, frumos, da, adoptăm fracul, papionul și orice alte haine occidentale, adoptăm trăsurile de la Viena, dar caracterul rămâne totuși cel cu care ne obișnuisem. Hai să vedem ce se schimbă. În fiecare în ritmul lui, bineînțeles. Multe sunt chiar în chirițile. Da. Avem odată limbajul care se mută dinspre greacă spre franceză, iarăși în păturile culte și cu notele lui ironice de schimbare. Foarte frumos de văzut este că în corespondența lui Alexandrii chiar găsești furculisionuri, fripturisionuri și trântisionuri, cum pune el în gura unor așa ziși francofoni din operele sale. Adică la Alexandrii chiar găsești cuvinte de-astea în stare intermediară, care au sună românește, dar se termină franțuzește în epistolarul său. Mai ai apoi schimbarea de vestimentație, pe care o vedem direct la Chirița, ea femeie destul de corpolentă și foarte amatoare de mâncăruri și nu tocmai de regim, caută să adopte în primul rând la femeie, era la vremea aceea corsetul. Indiferent cât de incomod sau de exotic sună astăzi, corsetul era la momentul 1850 aproximativ o marcă de identitate europeană. Doamnele din Europa, doamnele de bine, bineînțeles, purtau corset. Să nu uităm că Revoluția franceză a venit cu acei sans-culotte, adică tocmai renunțarea la un anumit cod vestimentar. Din punct de vedere arhitectonic, se face trecerea dinspre casele construite într-o măsură cu arhitectură orientală, că e foarte greu să mai reconstituim ce a fost acum 200 plus de ani în spațiul românesc, dar clar după un tipic oriental, adică vorbind iarăși de casele boierilor care își permiteau un plan arhitectonic, că săracul făcea ce-i dădea mâna, unde-i dădea mâna, cu ce-i dădea mâna. Dar boierul care își făcea conacul în mijlocul unei grădini imense, care îl ferea de orice ochi indiscret, pentru că nu e așa, tipic oriental spune să nu se benocleze nimeni în intimitatea ta, față de boierul valac sau moldovean cu inflexiuni occidentale, care dimpotrivă vrea ca locuința lui să fie văzută, vrea să se vadă cât de elegant este el și prin locuință, și prin maniere, și prin recepții, și prin fastul etalat, și prin cutare, și de la ferestre mici cu cercevele, cu obloane și cu așa, și cu case scunde și bine înfipte în pământ, încep să răsară ușor, ușor imobile mai înalte, cu ferestre cât mai ample, mai ales în spațiul parterului, unde este zona de socializare, și cât mai împinse spre drum. Una dintre cele mai vechi case în stilul ăsta din București, care încă stă în picioare, este fostul sediu al Muzeului Literaturii Române de pe Bulevardul Dacia. Este vorba de Casa Crețulescu Vilara. Cum vii de la Piața Romană, te duci în partea stângă pe Bulevardul Dacia și tot pe mâna stângă o să întâlnești o casă care are un cor central și două aripi. Și aia este una dintre primele case boierești, sau un exemplu mult mai ușor recognoscibil este Palatul Suțu de la Universitate, sediu central al Muzeului Municipiului București, care tocmai prin amplasarea lui la o stradă mare, că nu era chiar bulevard în vremea aia, dar oricât, vrea să arate că deja acum se etalează. Adică, dimpotrivă, nu mai este acea tihnă și retragere și discreție și a se înțelege că sunt bogat tocmai pentru că îmi permit să-mi trăiesc viața dincolo de ochii tuturor curioșilor, ci dimpotrivă, sunt bogat, vedeți-mă. E o expresie care a rămas până astăzi, în punct de vedere cultural. Până astăzi, dacă ești bogat, mai ales de la mai nou, vrei să sclipească ceva, vrei să sune ceva, vrei să se exprime ceva, că tu ești la un statut social superior. Da, asta, exemplul pe care mi l-ai dat tu, reprezintă una dintre primele case în stil occidental. Știu că în Ploiești mai există o casă de târgoveț, însă în București sau în România vreo casă boierească de secol XVIII, târgovețul presupunând că nu era... Categorie intermediară. Da. Posibil să mai fie, deși n-aș putea acum să numesc un exemplu concret, culele de prin Oltenia, dar în provincie. Nu nici de cum în mediul citadin.
cunoștințele mele evident că sunt mult mai bine documentate pe București. Nu am însă în minte acum niciun exemplu de casă mare boierească din vreunul dintre orașele semnificative ale Valahiei sau Moldovei. Dar iară, Mi-a mai venit mie nici una nu în le știu la minte. perfecție. Casa Vergu Mănăilă Buzău. Mi-a venit acum în minte una. Dar tot de Târgoveț Eu nu am impresia imaginea ei. Da, tot ce ai descris. Însă și logica unei asemenea case tributare motivului oriental sau modelului oriental, cu o curte interminabilă și cu casa situată relativ în centrul curții, nu prea mai e practică astăzi, pentru că așa frumusețe de curte merită parcelată și transformată în mai multe proprietăți și cu casa aia mai faceți ceva sau putem să o dăm și pe aia jos și să facem o chestie, un P plus ceva, ca să rezulte o treabă profitabilă pentru toată lumea. Dar ăsta este transferul. Altceva. Stai să mai vedem. Deci am zis limbaj, am zis modă, am zis arhitectură. Mod de deplasare. Ceea ce aș vrea să subliniez la arhitectură, că neoclasicul și Art Nouveau, cum o spune și numele, care reprezintă cumva o emblemă arhitectonică a perioadei regalității, cel puțin a perioadei regalității de început, chit că și în perioada interbelică se exprimă în forme reinterpretate. Ăsta este un gust de extracție franceză, iar chit că ea trimite la antichitate, stilul ăsta se răspândește întâi în Franța și noi luăm din Franța. Nu s-au dus 20 de arhitecți români la Acropolă să zică wow, de-astea facem și noi. Nu, este atracția către arta antică preluată de Renaștere, dusă mai departe în Franța, revigorată la începutul secolului al XIX-lea, care din Franța iradiază și în România. Și până astăzi zona istorică a Bucureștiului, că vorbim de Calea Victoriei, că vorbim de Bulevardul Elisabeta, că vorbim de Splaiul Unirii, sau de alte zone dintre astea care au fost zone instituționale vreme mai îndelungată, majoritatea prezintă o serie de edificii în stil neoclasic, în stil Art Nouveau. Și cam ăsta este considerat Bucureștiul istoric. Până astăzi, stilurile astea sunt cele care au rămas asociate Bucureștiului Belle Époque. În mare parte și Iașului, bineînțeles, nu la nivelul Bucureștiului. Uite că mi-ai amintit de Art Nouveau, un lucru Dar care... da, și la Iași, dacă te gândești la un hotel Traian, la clădiri din zona Lăpușneanu și așa, da, tot Art Nouveau îți vine în minte. Reveni vorba de Art Nouveau, un lucru care îi divizează din punct de vedere arhitectural pe români este lipsa Art Nouveau-ului în Ardeal. Sau cel puțin preponderența mult mai mică, pentru că ei adoptă secesionul unguresc și respectiv austriac, care este un răspuns la Art Nouveau-ul franțuzesc. Poate fi văzut și în direcția asta. E clar că francofilia, sub orice formă ar fi ea, în acea Transilvanie, în acel Banat, în acea Crișeană sau în acea Bucovină aflată sub ocupația austriacă sau austro-ungară mai târziu, este mult limitată sau se încearcă să fie puternic limitată de către autoritățile politice care o văd ca una dintre armele emancipării. Adică în momentul în care românii aflați sub dominația austro-ungară s-ar lăsa influențați de cultura franceză, este foarte probabil, cel mai probabil, absolut posibil, să preia și ideile de independență franțuzești și atunci să ceară, bineînțeles, desprinderea din Imperiul Austriac-Austro-Ungar și alipirea la nația mamă. Pentru că asta este ceea ce propovăduise și Revoluția franceză. Este drept, în cazul Revoluției franceze, ea nu avusese cărui popor situat în afara granițelor să-i propovăduiască, că Franța era deja un stat care cam atixese din punct de vedere etnic granițele sale maximale. Dar pentru români, ideile astea ale Revoluției franceze de liberté, egalité, fraternité erau considerate foarte periculoase de către Imperiul Austro-Ungar, cum de altfel toate imperiile au concluzionat la Congresul de la Viena după mătrășirea lui Napoleon. Băi, nu le mai suflați de-astea în aripi, că indiferent că au avut stat sau nu mai înainte să le cotropim noi, ăștia pot foarte ușor să intre la idei și să spună, da, de ce nu ne-ar fi nouă mai bine cu aia cu care ne înțelegem mai lesne?
că și aici trebuie să fim cinstiți, n-au dus-o neapărat rău locuitorii Imperiului Austro-Ungar, indiferent de ce naționalitate erau. Nu-i rău să faci parte dintr-un stat foarte întins, unde poți să faci comerț liniștit și unde, mai ales dacă faci parte din pătura mijlocie și de la mijlocie în sus, condițiile de viață sunt minunate, să ai grijă să nu fii țăran. Dar asta e altă discuție. Mi se pare tare frumos schimbul ăsta cultural pe care l-au făcut românii din vechiul regat cu românii din interiorul arcului carpatic, pentru că toți lingviștii sunt de acord cu faptul că ajungerea ardelenilor în universitățile occidentale ne aduc nouă latinitatea și o propovăduiesc în afara arcului carpatic, dar noi la schimb le dăm francofonia sau francofilia ardelenilor, pentru că ei n-au, cum ai spus tu, nu au avut parte de așa ceva în secolul XIX. Nu prea l-o noi. La ei se manifestă mai difuz, dar se manifestă. Se manifestă și în Ardeal. Lor le este interzisă de către autoritatea politică și au un contramodel cultural, modelul germanic, la fel, în tot ceea ce reprezintă limbaj, cultură, arhitectură, gastronomie, etc. Dar există și modelul francofil și în cazul mai multor intelectuali români, cum este George Barițiu, se observă că chiar dacă nu este mai întâi de toate francofil, este cel puțin și francofon. Și are cărți franțuzești și se interesează de treburile astea și ia în considerare și cultura franceză. Așa trebuie pusă problema. Nu este că n-au vrut românii din Ardeal și nu le-a venit flacăra din exteriorul Carpaților, ci dimpotrivă, frânați cumva de opresiunea politică impusă de austrieci. Cu toate acestea, și ei reușesc să acceadă într-o formă sau alta la cultura franceză. E drept. Cele mai ușor de văzut urme ale influenței francofile sunt cele arhitectonice. Că nu-ți mai învie Rossetti, Brătianu, pașoptiști, oameni din generațiile școlite în Franța, să-l vezi că, da mă, chiar vorbește franceză, cel puțin la concurență cu un vorbitor nativ de franceză, dacă nu cumva o vorbește mai bine, conform standardelor literare și gramaticare. Nu-ți mai apare tot așa un local din secolul XIX să vezi, cât de pregnantă este, adică, uite-te pe meniu, că dacă iei meniul ăla și te duci cu el în Franța, zici că e copiat de acolo. Nu prea diferă nimica. Și la capitolul ăsta, între cafenele orientale și cafenele occidentale, dar prin cafenea occidentală înțelegem cafenea franțuzească, tot o generație haido sunt. De când la 1800 toată lumea cafenea orientală, Cafea la nisip, de exemplu. cafea la nisip, narghilea, ciubuc, chestii de-astea, stat pe divanuri, nu pe scaune, nu la mese și fără consumație de mâncare în cafenea, 1860, mult succes să mai găsești o cafenea orientală și nu numai în București. Adică oriunde altundeva decât în Dobrogea. Da. Ura! Uite, opinie nepopulară. Mie mi se pare că le-a plăcut foarte mult influența franceză românilor, pentru că cea germană i-ar fi pus mult la muncă și nu stă în spiritul românesc. Ascultă-mă, că nu-i ceva ce... Noi am luat postura de ascultat. Da, nu, mi se părea că te uiți cu ochi de judecător la mine. Mă așa, uit adică cu, ce dar ascult. Românul nu-i muncitor. Tocmai încolo. Da, dar francezii vin și cu acel dolce far niente, bine, care e italienesc, da? Asta e altă întrebare. Francezii vin cu acel dolce far niente. E dolce far niente? Rian? Nu era Rian? Niente? Păi nu, dar acum ce vrei, să fii chirița? Nu, pardon. Il est un peu, cum să zic, zburdalnic? Nu, asta voiam să subliniez. Spiritul francezez ni se potrivește mult mai mult cu ceea ce noi deja aveam. Cu așa o mică siestă după masa de prânz. Și... Eu nu cred, mon cher. Eu nu cred. Okay. Suntem mai reticenți la germanism, la germanofilie, pentru că și austriecii, fie și cu încă o vamă, cu ungurii, sunt tot germanofili. Și niște personaje germanofile îi țin sub stăpânire pe unii care sunt de neam cu noi. Aia e principala. Da, e adevărat, rigoarea germană,
metoda germană, cum să-i spunem, reținerea germană, nu sunt și n-au fost niciodată lucruri care să fie pe placul oamenilor, dar aici e foarte mare confuzie mai degrabă între latin, mediteranean și balcanic. Aici e foarte greu să faci diferența, băi, ne apropiem de Franța că suntem cu dolce far niente, în franțuzește e laissez-faire. Da, nu m-am gândit la asta. Nu sunt întrebuințate chiar cu același sens, că dolce far niente este eminamente o chestie de relaxare, pe când laissez-faire este o delegare indirectă a sarcinilor. Adică lasă să se întâmple, de ce-ți bați tu capul? Sau dacă vrem să fim așa într-o manieră mai pozitivă, stoici. Laissez-faire. E greu de tras o linie în ce măsură este atracție, pur și simplu, băi, și ăștia sunt ca noi, plus că a se observa totuși aerul de superioritate al multor francezi care vin pe aici. Inclusiv astăzi, sau te referi în secolul XIX? Și. În secolul XIX era foarte greu să nu vii cu aerul de superioritate fiind occidental. Există și azi. Da? Okay, și astăzi, nu generalizez, bineînțeles, dar sunt unii care vin cu preconcepții. Voi mai vânați cu arcul? Glumesc, nu, nici chiar în halul ăsta. Dar mai sunt reacții dintre astea când tu îi spui ceva ce este fapt corect în Franța. Nu vine acum un caz concret în minte, dar am întâlnit de vreo 3 ori situația asta. La noi merge așa. Și la voi merge așa? Bă, dar voi l-ați descoperit anul trecut? Sau de ce ai reacția asta așa de mirare? Uite, un exemplu. Tatăl meu mi-a dat exemplul ăsta când era în școala militară de tancuri. Au venit în schimb de experiență niște militari francezi și au rămas surprinși că zic, voi faceți tancuri? Băieții credeau că suntem... Zic, da, mă, nebunule, ce? Crezi că ne batem cu gorneta, cu hârtii, cu cornuri, astea? Și alt lucru, când cineva din America m-a întrebat, how do you call popcorn in Romanian? Și am zis, boss, e popcorn. Morții ei. Da, aerul, ai dreptate. Există și astăzi. Bine, iară, trebuie făcută departajarea între oamenii care au habar de semnalmentele culturale al unui popor și ăia care, dacă se uită pe hartă și văd că sunt niște centimetri între țara lor și țara unde urmează să meargă, zic, ce vorbești, Franț? Este exotică, este... Încerc să mă feresc de vreo referință, că nu-i corect să o faci față de niciuna. Da, îți mai dau eu o referință interesantă, la care total nu mă așteptam. De la occidental te aștepți. Fiind mai de mult într-o excursie la Moscova, știi că pe stradă sunt băieții îmbrăcați în Lenin și respectiv Stalin, cu care poți să faci poze, printre ei și au și niște domnișoare pe lângă. Și m-a întrebat la where you from și am spus Romania. Și a început să vorbească cu mine în poloneză. Boss, stai puțin. Mi-a luat-o creierul razna. Bine, ca să vin cinstit, există un fost premier al României care a spus la un moment dat exact replica asta, nu suntem Burkina Faso. Îmi pare rău să-l contrazic, în vechime pentru unii francezi, nu știu exact pentru cei de astăzi, dar eram cam ca Burkina Faso, care, apropo, era colonie franțuzească. Da, e francofonă până astăzi. Adică București, Ouagadougou, pe acolo. Are Petru Dumitriu la un moment dat o expresie de data asta o pune în gura unei guvernante englezoice, dar din punctul de vedere al apartenenței la cultura occidentală diferea limba în mare parte, care spune că este într-o țară de white niggers. Nu este niciun fel de problemă, te asigur. Eu am spus-o în sensul peorativ în care se folosea la momentul acela, care astăzi nu este corect pentru absolut nimeni, respectiv de nație subdezvoltată. Ei asta voiau să desemneze. Ei mergeau pe criteriul culorii, dar spuneau, ăștia, chit că sunt albi, toți subdezvoltați sunt. Apropo de asta, paranteză legată de cultura woke, inclusiv nouă ni se impun anumite standarde care ar fi valabile albilor, dar albilor din Occident sau din America, populația WASP, White Anglo-Saxon Protestant, și se așteaptă, de exemplu, să-și ceară scuze românii pentru sclavie sau pentru ceva la fel de mare. Da, bineînțeles că a existat robia romilor, dar nu poate fi comparată cu sclavia negrilor de pe plantație. În anumite forme poate fi. Da.
Ni se cer niște standarde? Nu, ea e greșită în totalitate vis-a-vis de a-și cere scuze ăștia de astăzi pentru ceva ce s-a întâmplat acum mai bine de 150 de ani. Da. Prietene, nu mai trăiește nimeni, nici dintre abuzatori, nici dintre ofensați și la un moment dat, reluarea discuției astea, și o afirm de plin liniștit la capitolul ăsta, nu face decât să reînvie o chestiune care de bine de rău fusese așezată. Chit că mai există, bineînțeles, unii încăpățânați care își... odată erați sclavi. Da, odată. Acum s-a dus chestia asta. Chit că până astăzi se mai folosesc în România anumite apelative la adresa persoanelor de etnie romă. Sunt cunoscute, în general. Totuși, lucrurile evoluează și reluarea polemicii ăsteia nu face decât să bage cărbuni pe focul ălora care oricum mai foloseau încă apelativele astea, dar care acum găsesc un motiv foarte bun să le folosească, că uite bă, bulangii ăia. Da. Frumoasă paranteză. Asta încerc să spun, pentru că se așteaptă, din nou mă întorc la cultura asta woke, doar ca o paranteză, se așteaptă că orice e alb a făcut ceva rău la un moment dat. Și mai vine și discursul ăla că da, albii ne-au sclavit pe noi negri, da, bun, ok, dar tot albii v-au și eliberat. Lumea nu pune lucrurile astea în balanță. Hai să nu ducem atât de departe. Da, nu exagerăm, dar mai aud de mereu discuția pe internet, în grupuri de-astea neoliberale, bineînțeles, unde sunt tot oaspi. Complet fără tentă rasistă, dar noi nu avem ce să complicăm discuția pentru că francezii sunt albi, noi suntem albi. Noi suntem albi. Adică desconsiderarea care există realmente, să nu ne facem iluzii, este strict la nivel cultural. Nu are cum să existe la nivel de rasă. Francezii se uită un pic de sus, un pic sunt delicat, un pic de sus la noi, spunând ăștia de ieșire acum din... ei nu erau în Imperiul Otoman? Nu erau turci? Nu se încălțau în papuci? Gen în ținută de casă, dar afară, până acum o vreme? Că pentru un francez asta era. Nu erau oia de umblau cu cazanele pe cap? Nu erau oia de n-aveau un drum pietruit în toată țara? Nu erau oia de ei aveau ofițeri de artilerie, dar ei n-aveau un tun în toată țara? Da. Nu-s ăia de în continuare la ei în capitală. Bine, aici sunt un pic ironic, că nici în Paris n-a fost mare diferența. Dar păi încă inundă râul care trece prin propria lor capitală? Între noi, fie vorba, a făcut-o până în 1897. Dar asta este altă discuție. Nu, asta oricum se resimte și astăzi, să nu uităm că în urmă cu 10-15 ani apelativele pe care le spuneau francezii către românii plecați să muncească în Franța nu erau tocmai raze de soare. Unde rămăsesem în enumerare? Că am spus limbaj, am spus mod, am spus arhitectură, gastronomie, am spus? Nu, urmează. Gastronomia, din punctul meu de vedere, poate mă înșel, poate am dreptate, dar este dintre toate aia care se produce aproape click. Acolo, literalmente, în 20 de ani, sarailie, baclava, cataif, ecler, savarina, amandină, mastică, mai știu eu, vin de chios cu tare, cum se cheamă, zâna verde? Absint coniac cu tare, pilaf, ciorbă cu tare, sufle cu tare. Permiți și mie una? Baclava, croissant? Să nu îndrăznesc. Și Da. dacă doriți să vedeți o probă mișcată de data asta a șocului resimțit de mulți oameni care trăiseră cu asta de la părinți, uitați-vă în ecranizarea Chiriței realizată de Draga Olteanu Matei, când domnul Jean Constantin joacă rolul bucătarului de etnie romă de la curte și este pus de Chirița să strige pe franțuzește noile feluri de mâncare. Eu nu pot să reproduc ce e acolo, dar e o ferie acolo ce se întâmplă. Să strigă niște chestii pe care cred că nici turnul Babel nu le înregistrase pe undeva
Și imaginați-vă, dacă este cazul, nu spun că este un exemplu universal, dar pe dumneavoastră, oricare ați fi dumneavoastră, crescut cu bucătărie tradițională românească și proiectat brusc în Extremul Orient. Domnul Andrei Pleșu are un întreg eseu despre șocul cultural gastronomic al românului transplantat subit în Japonia. Pentru care supa pare extract de șosete, pentru care anumite chestii par să te integreze în procesul de gătit mai degrabă decât în procesul de mâncat și diferite alte obiceiuri care nu se pupă absolut deloc. Cam așa era avansul gastronomiei franțuzești în spațiul românesc pentru cei de acum 150-170 de ani. Bineînțeles, el a reprezentat, cum a reprezentat și pentru modă, și pentru arhitectură, și pentru moravuri, și pentru formele de relaționare, și pentru educația mai mult sau mai puțin particulară, și pentru forme instituționalizate, viitorul care în cadrul larg se menține până azi. O mică paranteză la gastronomie, s-a concluzionat că în România feluri de mâncare 100% românești care se găsesc doar la noi ar fi două. Borșul moldovenesc, sunt mulți, inclusiv istorici, inclusiv să vii cu un termen pur slav. Termenul, da, modul de preparare nu. Că te știm, borșul rusesc e cel mov cu... Că pun sfeclă oamenii. Da, că pun sfeclă. La noi e combinația aceea de tărâțe, fermentate și asta. Ăla ar fi românesc. Și al doilea, mușdeiul, în forma respectivă. În primul rând trebuie să facem o departajare între ceea ce înseamnă borș în mediul slav, care este un fel de mâncare, în timp ce borșul din spațiul valah este un ingredient folosit ca să faci diferența între supă și ciorbă. Că noi, așa folosim termenii. Supa îndeopște este neîndulcită, Logic. neacrită, în timp ce ciorba, cu excepția notabilă a ciorbei de burtă, e acrită. Aici încape diferența. Supă e venit prin filiera franțuzească, clar. Ciorbă e turcesc. Ciorba e practica de factură culinară mai veche. Îndeopște noi pe aici serveam chestii acrite cu borș. Okay. Borșul e riscant să-l numești invenție românească, că nu cred că suntem singurii care ne-am prins că tărâțele fermentează. Cum la fel la gurida, sub o formă sau alta, că struguri necopți, că scorcodușe, că sunt ce vreți dumneavoastră ca să agriți, la fel, e o chestie la îndemână, dar iar e riscant să-i zici, da, românii s-au prins în infinita lor înțelepciune că o corcodușă verde fiartă un pic în apă poate să crească o supă. Într-adevăr asta, doar că vreau să ajung la cel de-al doilea fel de mâncare și anume mușdeiul de usturoi, care el e susținut ca fiind românesc de către istorici, dar vine de la mus de ai. Întrebarea mea e cum naiba s-a produs musdai? Pentru că se întâlnește un E cu un A și cade EU. Urmăriți-ne pentru mai multe lecții de franceză. Este musdai. Adică un soi de cremă de usturoi, asta ar vrea să spună. Da. Bun, iară, du-te un pic până Italia și spune-mi dacă lipsește usturoiul în gastronomie, așa în general vorbind, ori în Franța. Adică să nu uităm că Blackadder ironizează pe francez those garlic chewers. E la greu folosit. Există sosuri pe bază de usturoi care sunt folosite și acolo. Ăsta românesc este... E pur usturoi. E spectaculos de simplu. Că la bază el este apă, usturoi și sare. Ai tot ce înseamnă mușdeiul clasic. Tot ce mai bagi lângă, îi spui tot mușdei, dar sunt inovații. Dacă îi mai bagi o maioneză, că îi mai bagi o măstână. Ia orice vrei tu. Da. Și că tot am ajuns la cuvintele preluate din limba franceză, care unele au înlocuit cuvântul pe care îl foloseam înainte. Vreau să discutăm despre cât de ușor am renunțat noi la uliță și am mulți termeni sunt folosiți cu sens peiorativ. Fosta uliță e actuala stradă. Fostul, stai că mai vorbisem înainte de... Maidan? Da, Maidanul. Actuala piață. Piață, cartier, mahala. Toate Caldarâm, cuvintele vechi... Pavaj. Toate cuvintele vechi au devenit Pare, la un moment dat, într-adevăr, că ne o lecuță rușine.
cu cine suntem și literalmente exilăm la periferie vechi termeni. Nu ne dezicem de ei, nu-i abandonăm. Ei rămân până astăzi în limba română. Poate generațiile mai tinere decât mine, sigur, decât tine, probabil. Se uită un pic ciudat și nu prea mai înțeleg ce le spui când le spui Caldarâm, Maidan și alte chestii dintre astea. Arghezi are la un moment dat un articol cu bastonul prin București în Cismigiu, ce nume care sună așa ciudat, articolul din 30 și un pic. Cismigiu, ce nume straniu, ce nume urât, gen Simigiu, Iaurgiu, Bragagiu, Boiangiu, de-astea de ori să dispară într-o generație, s-a hazardat un pic, au dispărut profesiile, dar termenii au rămas pe loc. Da, o tendință dintre asta lingvistică de modernizare civilizațională. Băi, termenul exprimă cumva înapoierea. De-aia, până astăzi, la țară, oamenii încă mai înțeleg ce spui când spui sageac. La oraș, mult succes. Nu-i explic, tocmai pentru... Dar mai sunt, e havuz, nu e arteziană. Cel mai frumos tot de la Neagu Giuvara, într-un interviu, spune primejdie și pericol. Am înlocuit un cuvânt românesc cu unul franțuzesc, dar nu știu cum să zic, nu era musai. Odaie, cameră. O gradă, curte. Alții au rămas pe loc. Tavan, de exemplu. Da, masă, care, apropo, mulți oameni îl interpretează ca fiind turcesc, dar este foarte probabil să fie singurul cuvânt pe care românii l-au dat turcilor. Turcii fiind migratori, nu prea aveau mese. Cuvântul masă vine de la mesa din latină și cam în Balcan cu cine te-ai fi putut întâlni vorbitor de latină? Mi-ai spus teoria asta, eu sunt reticent în privința ei, pentru că primii latini cu care vin în contact turcii sunt italienii care aveau posesiuni prin zona greacă, o greco-bizantină. Mensa. Da, e și asta. Bineînțeles, nu-i teoria mea, atenție. Sunt mai mulți lingviști care... Eu sunt reticent că le-am dat-o. Un cuvânt clar venit pe filieră franțuzească, chit că el este italian, este cașcaval. Caciocavallo. Caciocavallo, dar luat de francezi. Exista chestia tot chirița, cheșchevu, și dusă, la fel cum este ceea ce face Guliță, fiul chiriței, că pune terminații franțuzești la cuvinte românești și asta era înainte să pretinzi că vorbești o limbă străină fără a o vorbi și se rezuma prin furculision. În franceză e fourchette. Furculision este furculița românească cu terminație franțuzească. Farfurision cum e? La fel. Nu, este asiet. ok. Mai există fripturision sau trântision. Am luat o trântision. J'ai pris un trântision. Cum la fel de incorrectă revenind la Cona Chirița, nu mai țin minte dacă am zis chestia asta, că s-a acumulat oboseala. Asta e viața. Și băutura. Nu mai știu dacă am zis chestia asta, dar Alexandrie este un pic ipocrit când face tot comicul ăsta de limbaj al chiriței, pentru că și el vorbea într-o manieră similară. E adevărat, partea unde nu rezonează Alexandrie este în momentul în care sunt traduse expresii românești ad literam în limba franceză, adică sunt cuvinte franțuzești, dar expresia e românească. Boar un țigar. Boar un țigar? Să bei o țigară. Ceva ce este relevant doar pentru limba română. Francezul nu folosește așa ceva. Este expresia pe care am văzut-o în viu pe fața unui german de uimire, când un român vorbitor de germană, dar nu tocmai inspirat, i-a spus: Du bist dumm wie die Nacht. Ești prost ca noaptea. Și ăla a rămas noapte proastă. Ce? Doamne, iartă-mă, ce... Brother, but cheese is on money. Da, ceea ce își dorește Chirița pentru Guliță, să vorbească franțuzește, il parlera comme l'eau. Va vorbi ca apa. Și din nou francezul e... Ce? Cum adică apa nu vorbește? Erau la ordinea zilei în perioada respectivă astea? Bine, presupun că da, dar vreau doar să sunt permanent confirm la ordinea zilei la cei care își imaginează că expresiile care sunt inteligibile în limba lor sunt inteligibile în toate limbile.
Uite, de exemplu, am mai întâlnit în Spania români stabilit acolo, folosind foarte mult meduele in culo. Lăsați, vă rog, în comentarii dacă e corect, că el a spus că nu, că și ăștia folosesc. Dacă e vreun român stabilit în Spania, vă rog frumos, vă fiecare comentați. limbă are expresiile ei și astea sunt lucrurile cele mai greu de reprodus în altă limbă. Puteți să petreceți ore în șir și vă asigur că va fi material de calitate cu prietenii voștri de altă etnie care au altă limbă nativă, încercând să echivalați sensul unor expresii. Adică puneți-i pe aia să vă spună în expresie starea de sictir, care apropo, la fel, dacă treci de România în partea de vest, nu prea mai înțelege nimeni ce înseamnă exact starea de sictir. Românii, bulgarii, sârbii și grecii înțeleg. Și bineînțeles turcii. Wow, serios? Adică aia e sfera de influență otomană. Dar și je m'en fichist, de exemplu, je m'en fous este tot un soi de sictir, dar spus de francez. Pe asta am mai auzit, da. Je m'en fichist este genul de om pe care îl doare undeva de univers. Cam așa s-ar explica treaba asta. Dacă te duci cu ea prin Ungaria, prin Slovacia, prin Cehia, aș risca să spun că și prin Germania nu înțelege nimeni. Pe când, evident că un român care spune despre un alt român că este je m'en fichist în Franța, o să atragă atenția unui francez și o să-i cam dea și de înțeles francezului ăla cam cum e românul despre care vorbește. Iar asta este o expresie deja încetățenită în limba română. Ok, nu, e fascinant cum am adoptat cuvinte din limba franceză atât de repede și cum am încercat să o personalizăm cu românitatea noastră, cum ai spus și tu, expresiile respective. Și vreau să mai adaug un fun fact aici. Neîntâlnit, n-am în studiul meu, cum am mai menționat mai în urmă cu ceva timp, că îmi plac limbile, să le studiez, nu am găsit acest lucru pe care l-am găsit la noi și anume cuvântul deja. Noi am preluat un cuvânt din limba franceză, motamo, wing, că am mai folosit un cuvânt, fără să avem un echivalent în limba română. Ai putea spune că tocmai ce, dar sau nu. Abia. Sau abia, dar n-are același înțeles ca deja. L-am luat la propriu din limba franceză și l-am românizat. N-ai un echivalent. Nu, perfect. Asta este oricum o treabă pe care toate limbile o fac de ceva vreme încoace. În momentul în care întâlnesc un termen într-o altă limbă care exprimă mai eficient ce ar putea le exprima, preiau și ele chestia asta. De exemplu, de-aia nu ne-a rămas nouă în limba română o chestie care să fie mancă. Tu me manque tant. Mi-e dor de tine. Noi, la capitolul ăsta, o spunem mai eficient decât francezii. La noi se înțelege mai repede în limba română unde mă duc cu mi-e dor de tine decât cu tu me manque tant. Da, în schimb, chestiuni cum ar fi, hai să vedem, ce din franceză vine mai rapid în acroșaj. Agățare a autoturismelor pe partea laterală. Bă, acroșaj, prietene. Știi, ăla nici măcar nu s-a obosit să-i dea o formă românizată. Ăla e luat din franceză, numai că nu-l scriem ca în franceză. Dar el este cuvântul franțuzesc, ca să amuz un pic, ascultă, jet be jet. Croșeu, dacă îți dau un croșeu, sigur sună că tot da. Franțuzește. Da, uite, de exemplu, jet be jet ne-a sunat mai simpatic decât autentic. Îl avem și pe autentic, a venit din franceză. Dar jet be jet, bă, sună mai neauș. E mai de aici, ți-e mai clar. N-are legătură cu jeții. Țin să subliniez chestia asta. Mereu m-am întrebat, mulțumesc că m-ai lămurit. Nu, e de la turci. Da. Și sunt sigur că în cazul meu sunt mai mulți oameni. Da, adică burebista nu era jet be jet. Revenind. Revenind la influența franțuzească. Astea au fost cuvintele, asta a fost partea de lingvistică pe care noi am preluat-o, dar hai să analizăm puțin și cum a decurs după secolul XIX sau după a doua, după jumătate. După secolul XIX, noi abia am terminat secolul XVIII. Tu vrei acum după secolul XIX? Nu. După ce începem foarte frumos, după 1850 mă refer, adică în a doua jumătate a secolului XIX, că nu e doar stai, lingvistic. că eu mai aveam niște cazuri de explicat concret. Te rog.
Deci se schimbă formele astea, bineînțeles, ele încep timid. La un moment dat un domn din Franța, pentru că noi avem două opere, culmea, sau poate nu e culmea, primul care teoretizează raporturile româno-franceze într-o formă academică e un român. Este Pompiliu Iliade, discipolul lui Bogdan Petricicu HD, care ne vorbește pe la 1900 de l'influence française sur l'esprit public en Roumanie au 19e siècle. Despre influența franțuzească asupra spiritului public în România în secolul al XIX-lea. Pentru cei din București, Pompiliu Iliade este domnul care are casa aia care stă să cadă de la Pod HD, vis-a-vis de Palatul Parlamentului, care avea, bineînțeles, casa aia, proiectată chiar de Bogdan Petricicu HD după Castelul de la Câmpina. Asta aviz sau apel către cei care sunt în administrația bucureșteană. Noi avem o replică a Castelului de la Câmpina în București care dă să cadă. Așa, pentru cine ascultă. Revenind, după care el scrie până în 1900, dacă nu mă înșeală memoria, după care în 1920 avem un domn din Franța, dar al cărui nume acum refuză să-mi stea în minte, care scrie tot așa des influences franco-rumeni. Și dumnealui spune că există, el scriind în 1920, repet, că există vreo 3 perioade, prima fiind de pe la 1780 până la 1830, când vorbim mai degrabă de tatonări, tot cuvânt franțuzesc, 1930-1870, când francofilia este militantă și cucerește tot, la un moment dat și cu exagerări, bineînțeles, cu chestii care erau foarte bine și în română sau în civilizația română, dar până euforia schimbării sunt eliminate și ele. După care, de la 1870 până când scrie el în perioada interbelică, el consideră că există o luptă în România între influența franceză și influența germană. Ceea ce poate fi corect, poate nu, că am enunțat mai devreme de ce avem noi o reticență față de germanism. Trebuie notat și un alt aspect. Primele raporturi franco-române, cum am spus, sunt diplomatice. Este foarte interesant că, acum iarăși, nu trebuie luat în nicio direcție. În ceea ce privește publicațiile, primul publicat e un român în Franța, nu un francez în România. Nicolae Milescu Spătaru. Da. Care, la un moment dat, trebuind să fugă din spațiul de influență otomană în 1664, se stabilește la Berlin, apoi la Stettin, întâlnește pe fostul său protector din Moldova, domnitorul Gheorghe Ștefan, care vrea să-și redobândească domnia, și îl trimite în ambasadă întâi la Stockholm, unde omul întâlnește pe filozoful francez Simon Arnaud de Pomponne, după care merge în ambasadă la Paris, unde același filozof, impresionat de cunoștințele lui, îl roagă să-i scrie un tratat despre dogma ortodoxă a transubstanțierii, respectiv dogma religioasă, cum anume consideră ortodoxia că se preschimbă pâinea și vinul în trupul și sângele Domnului la liturghie, că diferă un pic de romano-catolicism, și el scrie Enchiridion sive stella orientalis occidentalis splendens, nu e chiar un bestseller în ziua de astăzi, care este tipărită în 1669 la Paris și devine prima scriere românească tipărită în Franța. A doua va apărea la aproximativ 75 de ani mai târziu, fiind Incrementorum et Decrementorum Aule Otomanice, istoria Imperiului Otoman a lui Historia Incrementorum Istoria Imperiului Otoman a lui Dimitrie Cantemir. Ăla îmi bănuiam și eu că ar fi al doilea. Ia-că-te. Ok. Ei ne editează mai devreme decât îi edităm noi pe ei, dar asta nu prea pare să fie un avantaj pentru noi. Ei sunt capabili să editeze chestii de-astea, noi mai subțire. Păi nu știu cum să zic, până la 1800, cred că în afară de scrierile bisericești, sunt 10 scrieri A se căuta, să nu se creadă că sunt eu tendențios, când apare descrierea Moldovei în română. Secolul 20. A se căuta. Știu că inițial în ce latină. apare prima oară descrierea Moldovei, în ce alte limbi este publicată descrierea Moldovei, când ajunge descrierea Moldovei în România. Să nu mi se zică din istoria Imperiului Otoman, că hai să zic că, ce ne interesează. Dar descrierea Moldovei.
Știu că e în latină inițial. Scuze. O lăsăm ca întrebare. Da. Lăsați în comentarii dacă știți. Nu lăsați în comentarii dacă știți. Căutați. Constatați în comentarii când apare în limba română. Bun. Astea sunt primele contacte. Apoi avem niște francezi care se stabilesc aici pe lângă consuli. De exemplu, soția lui Alexandru Moruzi vorbea franțuzește. Bine. Alexandru Ypsilanti are un preceptor francez pentru copiii lui. Preceptorul este Jean-Baptiste Linchou, al cărui fiu își va româniza numele și va deveni Philippe Lench, după care familia, căutând să acceadă la înalta nobilime, va deveni familia Linch de Moissac, luându-și pănașpa, un titlu nobiliar franțuzesc. Sunt cei care au făcut vasta casă de pe Calea Victoriei, care în prezent adăpostește un casino, dar nu se mai cheamă Lench sau Linch de Moissac, se cheamă Vernescu, pentru că a fost cumpărată de la ei de Gheorghe Vernescu. Da, este casa Lench sau Linch de Moissac, cum preferați. Ăia veniți din Franța. Cum tot venit din Franța este și cel care a deținut terenul unde este pasajul cu narghilele astăzi din București. Maca Villacros. Paharnicul Serafim. Nu suna francez, suna grec, dar familia lui era originară din Burgundia. Sunt mai mulți francezi care își caută norocul în Imperiul Otoman și află că unele dintre provinciile cele mai profitabile pentru străini din Imperiul Otoman sunt țările române, că acolo poți să faci comerț preferențial, este totul de făcut, cum se pare că de fapt la bază a spus Jules Michelet, n-a spus Alexandru Marghiloman. Alexandru Marghiloman mai degrabă parafrazează, o să ajungem și la chestia asta, poate. Vine în Imperiul Otoman, trece prin țările române, este dragoman, adică interpret pentru Napoleon în campania de Rusia, care știm toți cât de bine s-a terminat, și plecând de acolo, că el nu fusese parte combatantă, zicând, asta e, mă întorc la Istanbul și văd eu ce o să fac, trece prin țările române și zice, cred că e mai mult loc de făcut pe aici. Rămâne pe aici, reușește să descurce mai mult decât onorabil în afaceri, adică să alege cu proprietăți, cu cutare, se căsătorește bine, are vreo 3 fete, dacă memoria este corectă, și în momentul când vede și fetele măritate, terenul respectiv este denumit în 2 feluri, pasajul de la narghilele are formă de V, pentru că o ramură este numită Maca, o ramură este numită Villacros. Da, este Maca Villacros, pentru că o fată s-a căsătorit cu un negustor grec din familia Maca și o fată s-a căsătorit cu arhitectul catalan, dar cu influențe franțuzești, Xavier Villacros. De aici vine numele împărțit. Omul, văzându-se degrevat de responsabilități, se apucă de principalul lui hobby, halitul. Și pe principiu you live by the cake, you die by the cake. Tu vivi pour le gâteau, tu mors pour le gâteau, ca să o zic franțuzește. În 1853, după ce fusese chemat de vădă Ghica la masă să-l vadă cât poate să mănânce, că aparent era un tip virtuos al balotatului, omul moare în ziua de Paști, când, punându-se la o masă care avea 14-16 feluri de mâncare, primul fel fiind undeva la vreo 20 de scrumbii, pe care omul le mânca cum mai cânta azi la muzicuță, alte vremuri. Ca pisicile din desene animate. Moare și cum? Pe la 12-a, 13-a scrumbie, a pus liniștit capul în farfurie și a murit așa cum a vrut el. La masă. Mamă. Da, ăștia sunt printre primii francezi care sosesc în Principate. Din câte văd aici, vin inițial francezii spre țările române. Am putea spune că au avut ceva influență pentru românii care vor pleca ulterior în Franța, pentru că eu, de exemplu, din câte am citit și din câte credeam că vom discuta astăzi, sunt românii formați în Franța care s-au întors să construiască țările române. Păi pentru România e clar că majoritar sunt românii educați în Franța, nu francezii veniți în România. Dar cronologic francezii au întâietate. Prima oară vin unii francezi, câțiva, în țările române și în felul ăsta există și varianta indirectă prin cultura livrescă, prin cărți. Preluăm și noi modelul franțuzesc și ne creăm idealul ăla pe care acum probabil că ne-l fac anumite canale de difuzare de seriale în serie. Uai, America! Despre Franța.
din punctul ăsta de vedere, am și spus, unii români care ajung în Occident, unii francezi care ajung în Orient, existase și mai înainte prezumtivul frate, nu știm în ce dimensiune, frate bun, frate vitreg, al lui Mihai Viteazu, Petru Cercel, care era păriclit așa tocmai pentru că stătuse la curtea lui Henri III, lui Henric al III-lea, al Franței, care era cunoscut pentru relațiile sale homosexuale și o manieră să semnalizeze asta. Era un cercel într-o ureche, de-aia îi se spune Petru Cercel. Ok. După care, prima prezență românească la studii, nu că Petru Cercel ar fi fost la studii în Franța, atestată în Franța, este un anume Gheorghe Bogdan, student din Moldova, care este prezent în Paris la anul 1804. Așadar, mișcarea țărilor române, fie ea cât de timidă, către spațiul francez, începe mai înainte de finalul epocii fanariote. Ea va cunoaște apogeul undeva în a doua jumătate a secolului al XIX-lea. Așadar, putem să considerăm aproximativ 1859 venirea pe tron a lui Alexandru Cuza ca momentul când floarea francofiliei se deschide cel mai larg în țările române. Este oricum momentul de maxim apogeu de popularitate politică a Franței. Băi, ne-au ținut partea acolo, ne-au lăsat să ne unim și cultura lor este cea mai tare, ceea ce nu era departe de adevăr la momentul respectiv. Și putem să mergem așa, unii merg până la 1900, alții zic hai până la primul război mondial. După care francofilia românească intră în declin. Interbelicul este deja o perioadă de declin. Bineînțeles, ca orice perioadă de declin, în primă fază nu o simți. Tu nu simți când începi să te îngrași. Tu simți când nu te mai încap blugii. Când deja te-ai îngrășat. Nu te îngrași. Da. Ai diferența. Că tot ai adus vorba de Cuza, e interesant de notat și cât de mult îl imita pe Napoleon al III-lea. Mai ales cu ciocul respectiv. Își schimbă frezura. Își schimbă frizura și nu numai asta. Unii oameni politici din perioada respectivă spun că ritmul crescând autoritar pe care îl tot emana Alexandru Ioan Cuza, primul domnitor al României, pare a fi tot venit pe filiera lui Napoleon al III-lea ca să facă lucrurile să meargă. Cel mai probabil asta s-a gândit Alexandru Ioan Cuza atunci. Bine, pretutindem păstrăm proporțiile. Nu suntem Franța, n-am fost niciodată la nivelul Franței, ne place sau nu chestia asta, n-am fost niciodată o mare putere. Așadar, ceea ce Franța face macro, România face în micro. Și că veni vorba de asta, noi adoptăm și noi imităm și monetar Franța, pentru că la 1859 Cuza încearcă implementarea, nu s-a ajuns să circule, ar fi în seiful Băncii Naționale câteva exemplare, dar strict SAI, SSAI. Mostră, corect, de monedă națională, care ar fi trebuit să se cheme român și subdivizia lui ar fi trebuit să se cheme sutim, exact cu santimă și român de la franc. În române azi. Bine, într-o parte plătim. Dar asta e altă discuție. Da, dar nu asta e problema. Oricum, trebuia să fie la aceeași paritate cu francul. Un leu avea 5 grame de argint, exact cum francul avea 5 grame de argint, dar Carol, când vine, asta e interesant, fundația e deja pusă de Alexandru Ioan Cuza, când vine Carol, el implementează leul, subdivizat cu bani, dar tot la paritatea de un leu, 5 grame de argint. Bun, puteam să alegem orice altceva. Leu este luat după o monedă olandeză care se numește Leuwenthaler. Talerul cu leu pe el. Cel mai probabil popular. Dar da, într-adevăr, și la capitolul monetar copiem modelul francez. Copiem modelul francez la administrație publică, copiem modelul francez la administrație urbană, la capitolul cimitire, unde am eu o oarecare predilecție, suntem probabil cel mai fideli micului Paris. Belul, dacă Bucureștiul cu micul Paris e un termen discutabil, pentru că cel mai probabil nu ne-au spus micul Paris francezii. Noi ne-au spus micul Paris, aia veniți din peninsula balcanică, obișnuiți cu orașele lor cu aspecte de târguri orientale, care odată ce ajung în Bucureștiul după venirea lui Carol I, spun, bineînțeles în centru, Paris. Oamenii cel mai probabil nevăzând Parisul, dar zicând, cam așa trebuie să arate Parisul.
Pe când în ceea ce privește viceversa, sau nu numai, maniera unde am fost noi mai fideli la cimitire, copiem absolut fără rușine. Cum au făcut ăștia parcelarea, cum au făcut ăștia regulamentul de funcționare, cum au făcut ăștia sistemul de concesiuni, la fel facem și noi. Dar nu cred că doar la cimitire. Hai să ne gândim la primele opere literare de rit occidental. Misterele Parisului a dat la noi Misterele Bucureștiului. Nu mai țin minte cine le-a scris. Dar, N.T. Orășanu. Ok. Teatru la fel. Piesele sunt inițial în limba franceză. Sau, ca să fim mai onești, dintre piesele de repertoriu străin, că Teatrul Național te putează cu Baba Hârca lui Alexandrii, care e piesă de compoziție proprie, indiferent cum sună. Divina Comedie în Italia, Baba Hârca în România. Asta e. Proporții. Glumesc, Divina Comedie nu e literalmente o piesă de teatru, e o epopee acolo. Dintre piesele cu repertoriu străin la teatru, undeva la vreo 32 de doamna Sultana Craia ca fiind în limba franceză, comparate cu vreo 6 din germană și 6 din engleză. Wow. Nemai punând la socoteală faptul că aproape întreg repertoriu de termeni, toate cuvintele asociate cu teatru, vin la noi prin filieră franceză. Nu spun că l-au invitat francezii, dar de la ei ne vin. Teatru, sală, lojă, scenă, rampă, antract, ce vreți dumneavoastră. Toată terminologia asociată teatrului intră în limba română pe filieră franceză și în ceea ce privește artele, destul de multe dintre ele, noi am crezut o vreme că dacă nu-i din aia, atunci nu are airplay, ca să citez un clasic în viață pe domnul Puia, în sensul că dacă nu-i venită din Franța, nu-i artă. Dacă nu-i teatru franțuzez, nu-i teatru, dacă nu e pictură franțuzească, nu-i pictură, ba chiar într-un interval ceva mai scurt, dacă nu este literatură franțuzească, nu e literatură. Bineînțeles, ca în orice cultură, majoritatea preiau nu partea înaltă a literaturii sau a artei dintr-o altă cultură. Nu s-au citit în România majoritar Voltaire, Molière, La Fontaine și alții, s-au citit Ponson du Terrail, Bernardin de Saint-Pierre, de-ăștia, dacă ar fi astăzi, ei găsi la gară, la buticuri. Interesantă asemănarea cu... adică noi văd că repetăm chestiile astea, spiritul ăsta de a categorizi o anumită artă la un anumit popor. Atunci era teatrul la francezi. Acum filmele, dacă nu sunt americane, lumea nu prea se uită la ele. Mai există acel segment, dar într-adevăr minoritar, care a apărut de prin anii 60-70, care chiar merg pe cinematografia franțuzească și o consideră un contracurent la cinematografia americană și se strângeau la cinema Elvira Popescu, la Institutul Cultural Francez. Acum se uită acasă și dimpotrivă spun Franța miez cu tare, America efecte speciale. Da, și acțiunea alea, dacă vine vorba de sentimentalism, să nu uităm că acum 10 ani sau ceva de genul era filmul C'est juste le fin de monde, e doar sfârșitul lumii, o capotă. C'est juste le fin du monde. Mulțumesc mult. Eu am spus dintotdeauna că sunt un pic sărac la cultură cinematografică. Singura sferă de cinematografie unde pretind că am o oarecare experiență este aia istorică și, într-adevăr, la Rem Margot până și Delicieux sau chestiuni dintre astea, mie îmi par mai bine realizate decât sunt cele de factură anglosaxonă. Păstrăm, bineînțeles, proporțiile, că și una și alta dintre industriile cinematografice au capodoperele și mizerile lor. Să nu punem o chestie, francezii sunt numai spirit și americanii numai efecte speciale. Se mai întâmplă și invers. Care e diferența la cât timp după ce frații Lumière proiectează primul film ajunge și în România o peliculă? Foarte repede. Că știu că acolo e... Da, nu mai știu când proiectează exact frații Lumière. Mie să nu e 1899? N-are cum, pentru că România este 1896. Data asta o am sigur. Deci 1889 ar fi?
Dacă este asta, eu nu am data fraților Lumière. În România o știu sigur pentru că există până astăzi o plăcuță pe bulevardul, pe Calea Victoriei, imediat după Teatrul Odeon, care ne amintește că acolo exista sediul ziarului de limbă franceză, L'Indépendance Roumaine, unde în 1896 a avut loc prima proiecție cinematografică de pe actualul teritoriu al României și spun proiecție, nu film, pentru că era o serie de scurte filmulețe, cum ar fi Treni intrând în gară, și mulțumesc domnului Bogdan Borileanu care mi-a spus că era un film inspirat sau un filmuleț inspirat după acel accident feroviar francez, când un tren a ieșit prin peretele gării și a ieșit în stradă, cu familia imperială rusă, deci un soi de MTV Cribs, ne plac bogații, cu o fază în care unul arunca o găleată chipurile spre cei care priveau la ecran și ea s-au oferit tot să nu-i ude, pentru că așa este totdeauna impresia noului, cu ceva tigri bengalezi și bineînțeles că s-au găsit niște doamne să se sperie că chiar sunt aici tigri. Și nu puteam să încheiem fără dansul celor 7 văluri, pentru că Sexy Time a fost nevoie dintotdeauna. Dans de cadână. Asta era... aia a fost una dintre proiecții? Dar asta este 1896, la redacția unui ziar care scria în limba franceză și care avea cronică mondenă scrisă tot în limba franceză de Mișu Văcărescu, mult mai cunoscut drept Claymore. Culmea, omul are un nom de plume, un supranume englezesc, dar el scrie în limba franceză. Este, și aici o fac comparația la fel, fără tentă ironică, un Cătălin Botezatu al secolului al XIX-lea. Dacă nu scria Mișu Văcărescu Claymore de tine în secolul al XIX-lea, nu existai ca prezență mondenă, mai ales ca femeie. Deci existau domni care îl plăteau pe domnul Claymore să le menționeze și pe nevestele, iubitele, fiicele lor, ca fiind parte la acea petrecere. Madame Manu, dans une tenue ravissante, tout bleu ciel avec des accessoires cu tare. Bă, omul scrie în live de bine și este unul dintre primii influenceri pe care avem în România, pentru că este angajat să facă reclame inclusiv la bomboane, băi, și îți vine apă în gură. Dacă știi franceză și citești textul ăla, c'est merveilleuse ganache avec de la pâte confiée du châtaigne, quelque chose comme ça, înnebunești. Omul trăind la fel, murind la fel cum a trăit, a murit pe treptele redacției, ducându-se să-și predea ultimul număr de revistă. Wow. Da, dar a scris exclusiv în limba franceză. Deci, de ținut cont, la finalul secolului XIX, noi în România avem ziare tipărite în plan local care scriu în limba franceză. Când începe să se schimbe asta? Când începem să... Bine, bineînțeles că treptat, nu poți să zici că ăla e T0, dar când începem să formeze, bineînțeles, limba română, cea modernă... Nu, limba română e deja formată atunci. Una este formarea limbii, alta este moda. Moda francofiliei, cum am spus, începe să se erodeze prin interbelic. Nu pare că se erodează atunci, dar în interbelic apar mai pregnant curentul germanofil. Încep unii oameni. Ei existaseră, bineînțeles, și înainte de primul război mondial, dar erau minoritari. Marghiloman, Carp, ăștia. Și până și Marghiloman, mi se pare, spunea chestia asta, sunt germanofil, dar iubesc Franța. Adică germanofilia era mai degrabă o opțiune politică, nu civilizațională. Oamenii ăștia oricum cam toți împleteau studii prin Franța, din câți miniștri a avut România între urcarea pe tron a lui Cuza și moartea lui Carol I. Așadar, într-un interval de aproximativ 55 de ani, când noi avem în guvernare undeva la vreo 140 de miniștri, peste 100 dintre ei au majoritar, cel puțin, studiile în Franța. Adică, la nivelul ăsta se ridică influența francofonă, francofilă în România, de ținut cont că și oameni care sunt în general percepuți ca germanofili, cum este Titu Maiorescu, au însă studii și în Franța. De Eminescu nu știu exact dacă a avut Eminescu nu ajunge în Franța. Asta este limpede. Eminescu este circumscris spațiului german.
extra românesc. Dar părerea lui față de francofilie în momentul respectiv, adică în momentul în care vede că pe lângă el toată lumea începe să... Față de tinerii școliți în Franța, cel puțin potrivit unei poezii, nu-i grozavă, considerându-i, nu rețin rima, dar băieți care au plecat ani de zile la studii să învețe cum să leagă cravata. Este cumva în accepțiune și abia aici pot să găsesc o echivalare vis-a-vis de sensul peiorativ, sensul disprețuitor care se dă astăzi noțiunii de hipster și care într-adevăr corespunde în perioada aia cu termenul de filfizon. Filfizon venind dintr-o corupere a francezei în limba română, cântau la Carmagnol, care avea la un moment dat versul vif le son. Și românii care se asemănau cu Anei Chirița, în loc să spună vif le son, spuneau filfizon. Și de aici a venit filfizon, adică un om cu o spoială de cultură occidentală, care se vrea a fi un cunoscător profund al realităților occidentale. Acum să nu uităm că după finalul primului război mondial, este drept că suntem în spațiu cultural îmbanat, fiind primite inclusiv trupele din misiunea militară franceză, autoritățile locale au decis că este o treabă de bon ton să se cânte Marseieza, care e unul dintre cântecele patriotice cele mai vechi din lume, și au descoperit cu stupoare că nimeni care știa muzică nu știa franceză. Sau majoritatea care știau muzică nu știau franceză. Și drept urmare a fost nevoie de pronunție fonetică, dar o pronunție fonetică adaptată, în sensul că nu le-au transliterat cum se pronunță în franțuzește, ci au improvizat din română și o zarmă citoyen a ieșit o sarmă să tăiem. Wow. Da. Ok, da, bineînțeles. O sarmă să tăiem. Asta cred că poate fi pusă pe seama faptului că ei erau germanofoni în spațiul ăsta, adică e banatul până la urmă. Erau germanofoni și prin impunere în zona aia. Bineînțeles că exista o acceptare a culturii germane pentru că așa se integrau mai repede în spațiul lor cultural. Dar asta vis-a-vis de cunoașterea superficială. De la Chirița lui Alexandrie, la Filfizon, la o sarmă să tăiem, a existat aproape întotdeauna ironia asta, cum încă există și astăzi. Astăzi este mai acceptabil să vorbești romgleză. Da, într-adevăr. E... Radu Rosetti ne spune pe la 1850 și un pic că devenise rușinos să pocești limba franceză, să o vorbești incorect, și recunosc că și din punctul meu de vedere, și aici nu vreau să fiu interpretat tendențios, dacă n-ai timp, n-ai timp, dar dacă ai timp, este o treabă de igienă mentală. Este preferabil să vorbești o limbă corect decât două prost. Wow. Bună asta. Și ideal ar fi să vorbești două limbi corect. Să fii proficient și în limba engleză, dar să fii fluent și cursiv și în limba română. Iar legat strict de cei care vor să fie militanți pe romgleză și să îmi spună mie sau oricui că limba română este săracă și nu se poate exprima, nu, boss, nu știi tu că are termenul ăla. Tu ești sărac în exprimare, nu limba română. Dar, repet, nu este militant. E o treabă a epocii, la fel cum a fost greaca pentru fanarioți, franceza pentru aia de la mijlocul secolului XIX până în interbelic și după. Acum e engleza. Foarte bine, suntem țară mică, nu se întâmplă vreodată invers. Nu o să vorbească niciodată englezii o romglish. Aici o mică paranteză, pastrami în engleza din Statele Unite e luată de la evrei veniți în România. Un cuvânt nu e egal cu un amestec al limbilor. Nu, dar să le arătăm oamenilor că am dat și noi ceva. Singurii totuși care vorbesc romglish sunt românii emigrați în spațiu anglofon. Da, asta într-adevăr. Dar m-am gândit mereu în anumite situații dacă cei care astăzi, puriștii limbii române, cei care doresc să nu se vorbească deloc cu englezisme, vor fi ulterior judecați pe cât timpul va trece mai departe, cum erau judecați în secolul XIX românii care nu vreau deloc să vorbească franceză. Nu chiar. Eu nu o văd așa.
cultura română era abia în stadiul de început, în momentul în care pătrunde francofilia prin spațiul românesc. Nu aveai cui să-i fii constant în momentul în care vine curentul francofil decât curentului grecesc, care exista în clasele înalte. Pentru restul oamenilor nu era o apartenență culturală clară. Și nici din punct de vedere lingvistic, nici din punct de vedere literar, cultural, cum doriți dumneavoastră, nu exista de ce să te ții când a venit franceza. Franceza, da, ne-a civilizat, a creat și exagerările ei, dar după aia scriitori cum ar fi Eminescu, care literalmente a creat cuvinte pentru limba română. Adică Eminescu, la un moment dat, ca să redea un sens într-un anumit vers, nu-mi vine unul acum anume în minte, nici n-am stat să citesc cu mare atenție chestiile astea, dar am înțeles lucrul ăsta, că la un moment dat a creat, dacă nu cuvinte, măcar expresii. Alăturări de cuvinte care nu mai existaseră până atunci în limba română și care au dat sensuri noi. În prezent, dacă citești autori români din perioada interbelică spre perioada postbelică, poți să vezi că ei sunt capabili să redea în limba română în momentul când într-adevăr au talentul stiloului lucruri care sunt absolut echivalente și cu franceza și cu engleza. Adică din punctul ăsta de vedere eu n-aș pune semne egal, pentru că astăzi este mai degrabă o adaptare la modernitate, pe când acum 150 de ani era o alergare după modernitate. Adică atunci a fost mai degrabă dictonul, bă, ne lipim de orice, numai să ne ridicăm de aici. Astăzi, și nu vreau să sune discursul meu ca un naționalist deșanțat, că nu sunt adeptul. Dar din punct de vedere cultural, noi nu mai suntem rămași în urmă. Există și în cultura română. Bun, nu poți să compari un autor român major cu un autor major francez sau englez. Limbile astea au o receptivitate internațională. E normal că e mai cunoscut Balzac, Shakespeare sau mai știu eu ce, decât este Camil Petrescu sau Ionel Teodoreanu. Cumva și voit, i-am pus pe unii mai așa, unii mai așa. Dar dincolo de treaba asta, cultura română la nivelul propriului ei popor este o cultură formată. Și aici, iarăși, nu este cazul să facem ios român, citesc doar chestii românești sau ios modern, deci lăsați-mă cu toți prăfuiții voștri din cultura română, eu citesc numai ce vine filiera anglosaxonă. Ambele-s greșite, din punctul meu de vedere. Încearcă, spunem dacă îți place. Nu lua tot un bloc pentru că ți se spune că așa sau așa e corect. Mă bucur că mi-ai răspuns la întrebarea asta, pentru că chiar mă chinuia, sincer să spun, și îmi făceam probleme dacă sunt de partea sau dacă suntem de partea bună a istoriei. Nu, din punctul ăsta de vedere, mie nu-mi sună semnul egal între, iarăși, e imposibil să vorbim de pătura societății de jos acum 200 de ani, că nu prea știm exact ce făceau oamenii aia sau la ce tipare culturale se legau, mai corect spus, dar e greu să-i numim puriști la momentul respectiv. Încă nu au ceva de care să țină foarte clar. În toată această mare de influență franțuzească pozitivă, au existat vreodată certuri între noi și frații, verișorii noștri, în afară de Portul Constanța pe care mi l-ai menționat atunci? Eu pe ăla știu sigur că de la menționat în discuție particulară, nu ți l-am menționat pe film. L-am menționat, dacă nu mă înșel, la istoria Dobrogei. A, da? Da. E bun. Dar în afară de ăla... Pe scurt, acolo este o societate franțuzească care preia întrepriza portului Constanța. Se dovedește că oferta lor prea bună ca să fie adevărată era doar neadevărată. Se ajunge la litigiu, se inițiază un proces, vine în România Raymond Poincaré, care va deveni președintele Franței, coleg cu Tache Ionescu la studii de drept, și în momentul în care ajunge în România, românii informați de chestiune îi urlă lui Poincaré, Dreyfus, Fașuda, tot ce fusese scandal internațional în Franța, iar Poincaré, bineînțeles, ca orice francez respectabil un pic lăzat,
Spune, nu som zis eu Port de l'Orient, o tu e pria la lejer. Suntem aici la porțile Orientului, unde totul este luat. Mie îmi place să traduc în bășcălie. Știu că sunt și alte variante, dar abia aici apare să existe o separare, dacă stai să te gândești așa, că o spun în francez, între ginta latină și ginta balcanică. Sau poate fi interpretat ca latinii din Occident și latinii din Orient. Nu, el insistă pe Orient, nu pe latinitate. Am înțeles atunci. Adică el mai degrabă ne anexează zonei de cultură balcanică. Păi el nu prea îl interesează că noi vorbim o limbă latină. Spune, ăștia din Orient, ăștia o iau totul mai așa, mai ușurel. Să înțeleg că ăla ar fi fost singurul scandal pe care l-am avut cu francezii, că pare puțin, adică nici nu mă aștept la multe să ne certăm noi cu francezii. Acum, așa că scandalul internațional este și puțin greu să ai multe cu francezii pentru că sunt departe de tine. De aia ne-am și lipit de francezi, mai mult sau mai puțin instinctiv, bineînțeles. Pentru ăia din păturile înalte este simplu. În general, un stat mai mic este aproape imposibil să fie aliat cu un stat mai mare care este vecin. Pentru că statul ăla are gânduri de expansiune, respectiv să înghită statul ăla mai mic. Statul ăla mai mic întotdeauna va căuta sprijinul unei mari puteri, dar care nu este în imediată vecinătate cu el. Și dacă ne uităm la alianțele din primul război mondial, o să vedem o ilustrare destul de clară a chestiei astea. Sau asemănare pe care o avem noi cu polonezii, pentru că la fel au făcut. S-au dus în Franța, nu s-au dus în Germania mult, pentru că Germania era acolo. În perioada interbelică avem două mari blocuri de alianță care, pe lângă garanțiile anglo-franceze, se constituie ca să încerce cumva să-și țină propria stabilitate. Este mica antantă inspirată de Tache Ionescu, aici iară nu suntem naționaliști, dar din România au plecat amândouă, Cehoslovacia, România, Iugoslavia, și înțelegerea balcanică inspirată de Nicolae Titulescu, România, Iugoslavia, Grecia, Turcia. Împotriva Bulgariei. Centru fiind, da, Ungaria și Bulgaria, statele revizioniste. Adică, din punctul ăsta de vedere, e certă politica asta de unirea celor mai mici între ei, dar totodată de reclamarea protecției uneia mai mare. Și din punctul ăsta de vedere, Franța, după perioada napoleoniană, respectiv Napoleon I, pare să fie garantul principal al libertăților statelor mai mici din Europa. Poate și pentru că, din punct de vedere politic, nu neapărat militar, că militar, statistic, până la începutul celui de război mondial, Franța avea cea mai puternică armată din lume. Nu știu dacă constant, dacă e vorba de o chestie constantă până la al doilea război mondial, dar în ajunul celui de-al doilea război mondial, armata franceză, pe cifre, este cea mai puternică armată din lume. Dar politic, cel puțin, influența Franței intră cumva în declin și atunci poți să corelezi, iar este o interpretare personală, poți să corelezi o putere aflată în declin cu susținerea unor state care sunt încă în stadiu de afirmare. E uimitor din câte am căutat că avem foarte multe, în aproape toate. Nu există categorie științele umaniste, bine, hai, poate la matematică am exagerat puțin, dar la scriitori, de exemplu, în literatură, cea mai vizibilă, primul doctor român în matematici, care este un domn din familia Capșa, dar nu mai știu care este numele lui mic, pentru că Grigore Capșa are vreo 6 sau 7 frați și unul dintre ei, poate Ion, este primul doctor român în matematici și are studiile ea ghici unde? Franța. Bineînțeles. Wow. Primul doctor român în medicină este Nicolae Crețulescu și enumerările pot să fie mult mai ample și toți sunt în Franța. Toți sunt în Franța. Dar... La capitolul studii și influență culturală, Franța are monopol absolut până în 1948 în România. Dar, într-adevăr, nu la capitolul științe exacte avem noi cea mai puternică reprezentare în Franța. Acum, că tot ai pomenit de științe exacte, una dintre primele descoperiri tehnic românești întâmplate în Franța este atât de trâmbițatul stilou sau condei portăreț fără de sfârșit al lui Petrache Poenaru, care n-a fost niciodată construit, propriu-zis. La Paris este înregistrat un brevet pentru un proiect de asemenea stilou,
care la momentul ăla, eu nu-i neg genialitatea, să nu se înțeleagă că diminuez importanța gestului omului, este de fapt un condei, un stiletto cu peniță, iar partea aia de lemn este scobită pe interior și se poate picura cerneală prin partea superioară. Ăsta este, de fapt, la bază stiloul lui Petrache Poenaru. Este vorba de un instrument de scris care folosește forța gravitației. Exact cum avem bancul ăla celebru, că în cursa spațială americanii descoperă cu stupoare în competiție cu sovieticii că pixurile nu scriu în spațiu extraterestru. Și investesc milioane de dolari pentru niște pixuri care să împingă artificial pasta să ajungă în pix. Rușii rezolvă problema folosind un creion. Da, bun, asta, îl știu. Cam așa și aici. După care, la capitolul tehnică, bineînțeles, eu nu pretind că sunt exhaustiv. Victor Babeș are cercetări susținute la un moment dat cu un medic și cercetător francez în domeniul bacteriologiei, dar cele mai răsunătoare de departe sunt cele în capitolul aeronautic, Franța meritându-și pe bună dreptate denumirea de porecla mai degrabă de capitala aeronauticii mondiale. Adică degeaba au zburat frații Wright prima oară, că tot ce a fost important în aeronautică până la al doilea război mondial s-a cam întâmplat în Franța. Și acum se mai întâmplă. Să nu uităm de Airbus. Corect. Care rămâne compania cu cele mai puține accidente fatale. Între Boeing și Airbus, dacă stăm să le comparăm. Corect, nu știu foarte de acord. Alte Dar companii. în 1906, ceea ce până la urmă pare să fie, până la urmă pentru mine, că am auzit impresii și de colo și de colo, dar pare să fie primul zbor cu un obiect mai greu decât aerul prin mijloace proprii, ca să se înțeleagă cu totul. Frații Wright au zburat cu o chestie mai grea decât aerul, deci nu au zburat cu un balon, dar au fost catapultați. Traian Vuia la Montesson în 1906 decolează cu al său automobil aeroplan, ca așa l-a numit pe aparatul ăla, și realizează în felul acesta odată primul zbor pe continentul european cu ceva mai greu decât aerul și iată, cum am spus, la nivel mondial primul zbor cu decolare prin mijloace proprii, după care, potrivit unei tradiții care e undeva la granița între anecdotic și documentat, pentru că până astăzi există polemici, în 1909-1910, Henry Coandă, cărui mamă era franțuzoaică, realizează tot pe un câmp în apropiere de Paris, ceea ce este considerat a fi primul zbor cu un avion cu reacție, fără elice, celebru model Coandă din 1909, dar într-adevăr, dacă te uiți la trenul de aterizare, observi, dacă ai o vagă experiență cu zborul, eu am din fericire impresia unor oameni care au experiență în domeniul ăsta, că trenul de aterizare face praf avionul dacă se ridică în aer, că este un tren doar de expoziție, de manevrat exponatul la sol, nu de ridicat în aer. O fi fost, nu o fi fost, asta mai puțin contează. Și oricum este cert că Henry Coandă și-a abandonat ideea ulterior prezentării ei și a preferat să revină la aparate cu elice pentru că abia mai târziu să își concentreze atenția asupra aparatelor cu reacție. În schimb, ceea ce știm cu siguranță este că primul zbor pe teritoriul României îl face un francez și este vorba de nimeni altul decât Roland Garros. El este cel care, la invitația lui George Valentin Bibescu, vine în 1909, sper să nu mă înșel, în România și face primul zbor. Tot un francez face și prima fotografie aeronautică a Bucureștiului și totodată tot cu Franța înființăm noi, te rog, Your Time to Shine. Bineînțeles că se înființează prima companie, discutabil, dar mulți o consideră prima companie de zbor civil din lume, care ulterior se rupe, îmi scapă numele în momentul de față, dacă vrei iau pauză. După rupere este Lares, liniile aeriene române exploatate de stat. Și Air France în Franța, da, dar nu știu ambele au cum s-a pornit de la chemat, era același lucru. sub aceeași pălărie. Să nu pierdem vremea. Da, dar foarte contraintuitiv te-ai aștepta ca fiind termeni tehnici să vină din germană, pentru că majoritatea termenilor tehnici la noi, șurub, în fine, mult mai multe vin din germană. Stutz, Stecker... Da. Contraintuitiv, tot ce ține de aviație sau majoritatea termenilor care țin de aviație vin din franceză. Ai aeroport, aerogare, avion și sunt sigur că sunt mult mai multe. Dar aici
este singurul loc din tehnică în care Franța domină în limba română. Astea. Da, avion este și una dintre expresiile, unul dintre cuvintele folosite în celebrele colaje alte limbi și germana. Da. Aeroplane, avion, Flugzeug. Corect. Care este primul scriitor român școlit în Franța? E bună întrebare. Așa, la capitolul livresc, cred că e un pic la concurență între Vasile Alexandri și Ion Ghiga. Ei sunt primii care ne lasă și scrieri literare ca text franțuzesc. Avem pe la 1790 un Courrier de Moldavie. Avem un ziar tipărit în Moldova care e în franțuzește. Moda de a trimite copiii la studii în Franța ia naștere în secolul XIX. Pe lângă acest Gheorghe Bogdan pe care l-am menționat mai devreme, sunt frații, deși numele lor nu o spune că sunt frați, că unul e adoptat de niște unchi, Gheorghe Bibescu și Barbu Știrbei. Ăștia doi sunt Bibescu. Barbu Știrbei adoptat de niște unchi care n-aveau copii și au zis, poartă numele nostru, primește averea noastră, dar ne duce moștenirea mai departe. Perfect. Copiii lui Mihail Sturza, Beizadelele Sturza, între care se evidențiază Grigore Sturza, cel supranumit Beizadea Vițel, care studiază la Lunéville. Și în cazul lui Beizadea Vițel avem și una dintre primele afaceri amoroase cu o franțuzoaică din istoria noastră. Nu mai țin minte tot numele în franțuzește al doamnei, dar pe scurt era Contesa Deș, care divorțează cel puțin de formă de bărbatul ei ca să vină cu acest principe în țară, dar scandalizează întreaga societate românească, nu atât pentru că era divorțată, ci pentru că era cu vreo 10 sau mai bine de ani mai mare decât principele, ceea ce la noi era maica asta nu e lucru curat. Da. Nu. Și nu se poate duce la capăt relația asta amoroasă, chit că unii spun că s-ar fi căsătorit în taină. După care, prima generație solidă... Sunt pașaptiștii? Da, okay. Clar, fără discuție. Nicolae Bălcescu, Cea Rosetti, Ion Ghica, Ion Brătianu și cu siguranță mai sunt, dar nu vin acum în minte, oamenii care nu numai că merg în Franța la studii, dar merg în Franța, sunt inițiați în Societatea Studenților Români din Franța, înființată în 1846, dacă nu mă înșel, și unii dintre ei au parte la Revoluția de la Pașopt, întâi în Franța, pe baricadele Parisului, inclusiv Nicolae Bălcescu, după care sunt inițiați în loji masonice, cum ar fi Atelierul Străinilor, Loja Trandafirului Perfectei Tăceri, sau Înțelepții din Heliopolis, lojă care va fi replicată, termen francez, mot-a-mot, în România. Gheorghe Grigore Cantacuzino a fost unul dintre membrii lojei românești. Masoneria franțuzească, oricum având un aport substanțial în susținerea pretențiilor României până la primul război mondial, inclusiv pentru că loja Ernest Renaud este cea care îl primește în rândurile ei pe Alexandru Vaida Voievod, cel care duce tratativele la finalul primului război mondial. Dar, cum ți-am zis, majoritatea oamenilor de cultură români, și aici prin cultură includ și științele reale și științele umaniste, care au legătură cu Franța, nu sunt savanții, fie ei de oricare proveniență, ci sunt oamenii de literă. Aici știu sigur că este statistic. Cei mai mulți români prinși de curentul francofil sunt scriitorii. Fie că ai scriitori care activează în România, scriu majoritar în limba română și mai scapă și operă în limba franceză, dar poți să ajungi și până la scriitori români care scriu ori exclusiv, ori de la o perioadă în viață exclusiv în limba franceză. Iar mie aici mi se pare foarte grăitor faptul că noi avem în prima jumătate a secolului al XIX-lea, și expresia nu mi-aparține mie, este a lui Emanuel Hagimosco, un triptic feminin în persoanele Elenei Văcărescu, Anei de Noai, Martei Bibescu, care își scriu opera, așa cum am spus,
Ana de Noailles scrie doar în franceză, ea nu prea recunoaște că e româncă, nu-i prea place asocierea asta, este dreptul ei. Elena Văcărescu și Marta Bibescu fac virajul ăsta din momentul în care ajung în Franța, Ana de Noailles născută în Franța, iar în perioada celei de-a doua jumătăți a secolului 20 îi ai pe cei trei la masculin. Eugen Ionesco, care are mamă franțuzoaică și care a fost probabil cel mai apropiat de cultura franțuzească, Emil Cioran, care din momentul 1944 nu mai scrie în limba română până în 1993 când moare, operele lui sunt traduse din franțuzește în românește, și Mircea Eliade, care este drept că are doar o perioadă și relativ scurtă în viața lui când trăiește în Franța și când scrie în limba franceză, în rest el preferând alte medii culturale, chit că a mai revenit prin capitala Franței, dar nu sunt singuri. Mie mi-a plăcut foarte mult cum celebra poză din anii, cred că 80, Eliade, Cioran, Ionesco, cu poza care n-a existat vreodată, că nu s-au prea plăcut. Ana de Noailles e o fire foarte înțepătoare așa și combativă, le-a atacat și pe Elena Văcărescu și pe Marta Bibescu, dar dacă ar fi stat alături, clar ar fi fost tripticul în oglindă. Un caz spectaculos și din alt spectru și din altă clasă socială, nu contează, este Panaiti Strati, cu al cărui nume sunt botezate mai multe străzi în Franța decât în România. Pe bune? Este o treabă indiscutabilă și oareși cum o rușine pentru România. Oareși cum. Clar, Franța are mai multe străzi decât România, să păstrăm și proporția asta, pentru că omul a scris în limba franceză. Omul este convins să scrie de marele romancier francez de orientare socialistă, cum era și el, Romain Rolland, se apucă să scrie și scrie în Paris, în subsolul casei lui Grigore Ionescu, un cizmar român stabilit acolo, iar ceea ce scrie el, Chira Chiralina, Moș Angel, Ciurinii Bărăganului și toate celelalte, sunt scrise în limba franceză și traduse apoi în limba română, chit că el folosește franțuzească, unde de data asta nu accidental, cum face Coana Chirița cu teatru sau halvană pentru Havană, ea amestecă halva cu Havană, ci voit, el pune expresii românești în limba franceză și lasă anumite cuvinte românești intraductibile, așa cum erau în textul franțuzesc. Tocmai de-aia a și fost relativ ușor să fie tradus în limba română. Dar el este un scriitor circumscris în mare parte Franței. La fel cum a fost pentru majoritatea activității Elvira Popescu, o actriță care a trăit 99 de ani, adică născută în 1894, a murit în 1993, dar peste 2/3 din activitatea ei, dacă este să fim cinstiți, se desfășoară în Franța. Am reușit să o recuperăm, să zicem așa, pe Agepsina Macri, pe soția lui Victor Eftimiu, care deputase la Comédie Française, și Barbu Ștefănescu de la Vrancea i-a promis că dacă vine în țară și joacă aici, îi face piesă special pentru ea. În oglindă, niciodată gândindu-se că va rămâne pe scena românească, totuși o avem de 4 ori pe Sara Bernhard în România, adică la capitolul ăsta există și o corespondență. Mai avem din punctul ăsta de vedere nu debut, pentru că debutul este în altă parte, dar performanțe majoritar pe scene franțuzești ale unor personalități precum Hariclea Darclé, principala soprană română. La George Enescu nu am o statistică, dar el este un cetățean al lumii întregi, cum sunt majoritatea muzicienilor, și activează între România și Franța, dar este denotat că Franța este cea care îl primește în perioada declinului și, chit că nu-i primește, după știința mea, niciodată vreo pensie de stat, sunt câțiva particulari francezi care după 1946 până în 55, când a murit, că anul ăsta comemorăm 70 de ani de la moartea lui Enescu, au grijă de compozitorul cu sănătatea tot mai fragilă, care n-a mai părăsit Franța din momentul ăla,
din punctul de vedere al sculpturii, este indubitabil. Brâncuș, clar. Da, care e numele cel mai important sau cel mai vizibil, hai să spunem așa, la capitolul ăsta. Și trebuie notat și faptul că Brâncuș n-a plecat neapărat de bunăvoie, dacă este să luăm ad literam ce ni se spune în biografiile lui, ci scârbit cumva de sistemul de plată din România și de pretențiile care se imiteau asupra artei, ceea ce cumva a spus și Caragiale când a plecat la Berlin: eu sunt un geniu, bă, când o să mor o să vedeți. Și a avut dreptate. Da. Ambii au avut dreptate, de fapt. Și Brâncuș face o parte din drumul spre Franța pe jos din România. Am auzit asta, că ar fi fost Nu, asta nu e de auzit, e un fapt real. Adică atât de puțin bani avea, contestat apoi și de american, dar asta mai puțin important, revenit în România la insistențele Aretiei Tătărăscu pentru femeile gorjene, lăsându-ne celebrul triptic Coloana Infinitului, Poarta Sărutului și Masa Tăcerii, dar lăsând prin testament, mai înainte să moară, toată suma operelor lui din atelier statului român, care într-o ședință criminală din anii 50, în fruntea căruia se afirmă ca vorbitor tovarășul George Călinescu, refuză operele lui Brâncuș, încât ajungem la penibilități cum a fost asta de acum câțiva ani, cu răscumpărarea cumințeniei pământului, când Brâncuș, care iată totuși că n-a uitat vreodată de unde a plecat și a vrut să-și înzestreze țara mamă. Și putem să luăm drept criteriu valabil și faptul ăsta: francezii au deja destul. Corect. E cazul să vă mai dăm și vouă, și noi am refuzat opera asta, ținând cont de influența masivă pe care o are în debutul picturii românești școala de la Barbizon, căreia îi sunt tributari Nicolae Grigorescu sau Ion Andreescu, pictor român cum ar fi Teodor Paladi, din opera căruia poți să desprinzi, cred că sunt niște zeci de maluri ale Senei, pentru că omul a stat niște ani întregi la Paris, în Place Dauphine, și s-a retras în România abia după ce a murit cea de-a doua parteneră de viață, care era franțuzoaică, Yvonne Cuzin, în ajunul celui de război mondial. Cam la toate capitolele Franța ne dictează și sunt un număr sensibil de personalități române, pe lângă cele pe care le-am citat, cum ar fi Tristan Țara sau uite, în momentul ăsta aveam pe cineva în minte și nu mai îmi vine, care sunt înmormântate acolo. Brâncuș nu-i tot acolo înmormântat? Nu, ce am citat mai devreme, oricum, okay. Grosul personalităților românești din Franța sunt în Père Lachaise și Montparnasse în Paris. Sunt două cimitire. În Père Lachaise îl ai pe George Enescu, îl ai pe Georges de Belliot, care este nimeni altul decât Gheorghe Belu, rudă cu baronul Belu de făcut cimitirul și prieten al impresioniștilor, ăla care cumpăra tablouri ale unor impresioniști pe stradă când ei aveau nevoie de bani. Ăia când știau că au nevoie de bani, ieșeau cu tabloul la sub braț, îl așteptau să treacă pe domnul Georges de Belliot, care era medic în Franța, și ăsta când se vedea cu tabloul în față îl cumpăra fără să clipească măcar. Presupun că s-au păstrat multe dintre operele pe care le-a cumpărat. Georges de Belliot are o fată care se căsătorește într-o familie franțuzească, Donop, dar nu mai știu mai departe cum se cheamă. Și cred că fata asta, neavând urmași, e posibil să încurc acum informațiile, donează colecția de tablouri a familiei, dar de data asta statului francez, care, spre deosebire statul român, este suficient de inteligent cât să o primească. Asta mi-e atât de... Donop de Monchy, dacă nu mă înșel. Elvira Popescu este tot acolo și mai sunt vreo câteva personalități, în timp ce, să zicem așa, alea mai sonore din literatura română, respectiv Eugen Ionesco, Emil Cioran, Constantin Brâncuș și vreo câțiva ierarhi, cum ar fi Iosafat Snagoveanu, care nu e ierarh, este arhimandrit, este fondatorul Capelei Române din Paris, dar într-o litografie de la 1848 revoluționarii, el e figura centrală, e flancat de Bălcescu, Rosetti, Brătianu și alții.
figura aia de ieromonah din centru, ăla e Iosafat Snagoveanu, arhimandrit de origine romă, care a ajuns în Paris și a fondat ceea ce până în prezent este Capela Românească din Paris. Nu mai știu exact care e prima, aia din Baden-Baden sau aia din Paris, dar e unul din primele lăcașuri de cult românești din afara țărilor române la momentul respectiv. Visarion Puiu, mitropolit exilat după perioada comunistă, și Teofil Ionescu, un alt lider bisericesc al românilor în exil. Toți ăștia sunt înmormântați acolo. Elena Văcărescu e o excepție, chit că ea a scris în mare parte în limba franceză, a devenit prima femeie membra Academiei Române, ea stând în Franța. Wow, în absenție. Și i s-a permis pentru că în primul război mondial a fost diplomat fără plată al României în a susține cauza unirii. În al doilea război mondial, să mă scuzați de expresie, babă de 80 de ani, luptă cu partizanii francezi împotriva naziștilor, reușește să supraviețuiască războiului și susține din nou cauza României la finele celei de-a doua conflagrații mondiale și moare în 47, iar guvernul deja socialist, paranteză comunist, instalat la putere, este convins de faptul că, băi, până la urmă n-a murit o boieroaică, a murit o mare româncă. Lăsați-o să revină în țară, să fie mormântată fiind ultima din neamul ei în mormântul familiei Văcărescu din cimitirul Belu. Nici măcar nu-i trecută în inscripție pe mormânt. Pe mormântul care începe cu Enăchiță Văcărescu, mor la 1729, nu întâlnește Elena Văcărescu. Asta e de-a dreptul trist. Francezii au plachetă în limba franceză unde a locuit ea, cu Elena Văcărescu, cu mare poetă și membra Academiei de Litere, care a trăit aici. Și undeva unde nu mai facem comparații, dar trebuie să apreciem, Iulia Hașdeu, care a murit după boala de tuberculoză contractată cât ea este la studii în Franța, că după ce face dovezile dintâi ale geniului ei în România, e trimisă în Franța la Colegiul Sevigné, da, apoi admite la Sorbona, unii zic că ar fi prima femeie din istorie admisă la Sorbona. Eu am niscaiva reticențe, n-am stat vreodată să cercetez în detaliu care o fi fost prima femeie, dacă se confirmă treaba asta, dar e printre primele, asta e cu siguranță. Publică poezii în limba franceză cu pseudonimul Camille Armand cât timp stă acolo, dar tot acolo contractează și tuberculoza care îi va fi fatală mai înainte de a fi împlinit 19 ani, dar la fel, în clădirea unde a locuit Iulia Hașdeu este pusă plachetă și nu mai țin minte exact, dar parafrazez, ici repose la mémoire d'un grand esprit. Aici se odihnește amintirea unui mare spirit. Adică francezii înșiși recunosc treaba asta. Băi, ne-am dat și noi seama ulterior faptul că această copilă era într-adevăr genială. Adică din punctul ăsta de vedere, la un moment dat, Franța este mai conștientă de personalitățile române și din punctul meu de vedere, și vorbește un om care lucrează la cimitire, nu prea contează unde sunt mormântate. Că sunt în Franța sau în România, noi vorbim de personalități care, prin apartenență, sunt întâi de toate române. Noi ar trebui să le fixăm locuri ale memoriei oriunde în țara noastră au ele legătură. Adică este fabulos că locuința din București a Iuliei Hașdeu este tot pe strada franceză și aproape nici dracu din București nu știe că nu trebuie să se ducă până la Câmpina ca să vadă un castel foarte frumos, de altfel și original, dar castel construit după ce a murit Iulia Hașdeu, în timp ce casa unde s-a născut Iulia Hașdeu este în București, în dreapta Muzeului de Istorie. Cum te uiți? Cu plachetă, dar e o casă care se cam dărâmă în momentul de față, cu o mică plachetă în față și aia e tot. Ori, unde a stat Elena Văcărescu în țară? Amintirea Martei Bibescu, eu n-am văzut-o evocată în vreun monument și totuși ea a fost o femeie care a contat sub multe aspecte pentru România. Casa lui Eliade de pe Mântuleasa, să mă ierte Dumnezeu, poate mă înșel, dar n-are plachetă. Ori francezii au pus plachetă unde a stat câțiva ani.
într-o piață, nu mai știu cum se cheamă exact în Franța. Am fost cu domnul Sorin la momentul ăla. Din punctul ăsta de vedere, chit că din perspectiva ponderii influenței, e limpede. România nu pătrunde ca influență culturală în Franța. Să nu ne facem iluzii. Pătrund niște vârfuri ale României în Franța, care se exprimă franțuzește, chit că aduc niște elemente de cultură română. Că Prâncuș gătea mămăligă în atelierul lui din Place Georges Pompidou acum, sau mai sunt câteva cazuri de oameni care spun totuși, bă, eu sunt român, nu sunt francez, sau româncă, nu franțuzoaică. Dar asta ar fi explicabilă. Partea, în schimb, că o cultură care poate să numere, iară, statistic, nu e nicio treabă de mândrie, sensibil mai multe personalități decât noi, le numără mai atent și pe alea românești arondate Franței, partea asta nu prea mai e scuzabilă. Sau nu prea mai e explicabilă. Cum poți să uiți de Cioran, de Ionesco, de Eliade și de alții? Monica Lovinescu are o casă în Paris. Bun, acolo a stat, de acord. Pentru că tot Franța a fost loc de refugiu, să zicem așa, pentru elitele românești în perioadele de persecuție. Chit că vorbim de perioada post-Pașopt, când unii ăia norocoși au ajuns pe acolo, fie că vorbim de ceva exiluri carliste, dar cu precădere, de când se instalează socialiștii la putere din 48, indezirabile regimului, ăia norocoși se refugiază în Franța. Cazul Monicăi Lovinescu, care este fiica lui Eugen Lovinescu, marele critic literar, este unul de notat pentru că ea nu numai că se refugiază acolo, dar este militantă pentru drepturile omului în România, din Franța fiind, și ea este cea, de exemplu, care reușește să-i obțină extradarea lui Paul Goma, care a murit în perioada pandemiei, pentru că a reușit prin presiunile ei să obțină extradarea lui Paul Goma, a fost bătută în curtea casei până a intrat în comă și a fost salvată pe buche de cuțit de medicii din Franța să nu moară la 40 și ceva de ani. Adică treaba asta se spune mai rar. Un român care se luptă să salveze alt român să-l aducă în Franța și alți români vin și îl bat până aproape de pragul morții pentru că a tras un român din mocirla în care stăteau ăia care erau indezirabili regimului, cu siguranță. Nimeni nu o să conteste treaba asta. Trist sau penibil, am piele de găină, dar penibil că noi am putut adopta și ne mândrim, facem parte din Uniunea Francofonă, sau nu știu cum să cheamă aceea, Liga Francofonă din lume, dar e penibil că noi ne mândrim că am adoptat atât de multe lucruri. Este Alianța Francofoniei. Da, acea organizație, dar am adoptat numai formele și n-am putut să intrăm, atât de gros este stratul care trebuie să ajungă până la fond. Nu, Monșer, acum lăsăm la o parte că eu folosesc o expresie tipic franțuzească, dar e drept prin filiera Caragiale. Stimabile și Monșer, eu le folosesc din operele lui Caragiale, ca formule de adresare. Nu e vorba că am luat cultura franceză superficial. În 3-4 generații n-am luat-o superficial. Adică faptul că ultimii mari boieri, ăia care au apucat să primească educație boierească, vorbesc de Alexandru Paleologu, Constantin Bălăceanu Stolnici, și dacă sunt comentarii, că nu le pot eu opri. Nu vorbesc de probitatea morală a fiecăruia, că unii au fost mai bine, alții mai rău. Neagu Giuvara. Eu vorbesc de educația francofilă, că deja nu mai e francofonă. 3 sau 4 generații, oamenii din păturile de sus ale societății române, și aici nu trebuie să privim cu invidie, pentru că era o perioadă când se înțelegea și rolul oamenilor din păturile de sus, respectiv de ăla de îndrumători și de binefăcători ai ălora de mai jos. Adică ei nu erau acolo doar ca să facă burta mare. Situația lor implica faptul că le vor face bine și celor de jos. Ei creșteau cu, cel mai adesea, o persoană feminină, guvernantă franțuzoaică.
De aia, mulți dintre ei, pentru că există interviuri cu ei până spre anii 2000, cu unii și după, domnul Neagu Giuvara e probabil cel mai emblematic, vorbeau graseat. Pentru că ei învățaseră să vorbească întâi în limba franceză și abia apoi în limba română. Și păstraseră tipul ăsta de vorbire. Ei au fost tributari încă, sunt oameni cu care ne-am intersectat toți, că suntem mileniali, generația Z cu tare, oamenii ăștia au trăit până am apărut noi în linia de producție. Și sunt oameni care nu este strict meritul culturii franceze, bineînțeles. Se cizelase și civilizația românească și apăruseră niște norme. Dar majoritatea se duceau în Franța și în alte spații, urmau studii și reveneau în România ca să-și facă treaba mai bine, dar prelund și o manieră franțuzească și prelund ceea ce este veridic bun din cultura franțuzească, teatrul absolut înalt pe care l-a dat Franța prin Molière, Racine și cei de după aceea, preluând literatură franțuzească de calitate, aducând în țară impresii despre arhitectură care este la modă în Franța și care dă... Aici, la arhitectură nu vorbim neapărat de calitate, că execuția poate să fie bună indiferent cum e forma. Dar vorbim de o arhitectură, băi, de aspect european. Este neoclasicul, neoacademicul și Carol ajunge să cheme în Franța pe un Paul Gautreau, pe un Albert Galeron, până la urmă clădirea care e cel mai aproape de a fi un simbol al României, dacă faci un pliant cum face Grecia cu Acropola sau Parisul cu Tour Eiffel, în România ce pui? Cecu? E și o variantă, ăla e Paul Gautreau, dar e o clădire care e totuși mai cunoscută decât Cecu. Ateneu. Bineînțeles, ăla e Albert Galeron. Deci până una alta, clădirea cea mai emblematică a României este făcută de proiectul unui arhitect francez. Corect. Sistemul medical românesc este întemeiat propriu-zis. Bun, poți să iei cu precursorul lui, doctorul Nicolae Crețulescu, care are studii în Franța, dar omul pe care majoritatea îl consideră veritabil întemeietor al sistemului medical românesc este Carol Davila, care, bun, descendență mixtă, Italo-X, unii presupun că e fiul nelegitim al lui Franz Liszt. N-are a face, dar formarea lui e tot în mediul franțuzesc. El, din postura de proaspăt absolvent al Facultății de Medicină din Paris, vede acel anunț a lui Barbu Știrbei, se caută medic pentru a întocmi serviciul sanitar al oștirii și se mută în Valahia, unde Știrbei zice: ce să fac eu cu această tânără domnișoară? Pentru că omul era blondin și foarte tânăr și foarte slab. După care Davila, vreme de 31 de ani, că e venit în 53 și moare în 1884, dacă mai bine aminte, dovedește că e unul dintre oamenii cei mai de ținut la toate capitolele, organizatoric, cercetător, ce vreți dumneavoastră. Din punctul ăsta de vedere, și exemplele pot să curgă încă multă vreme de aici încolo, Franța ne-a influențat copleșitor într-o perioadă, dar mai important decât asta este că noi am ales Franța ca să ne alipim serios de civilizația europeană, model pe care am ales să-l ținem, nu dorim să-l ținem. Eu vreau să se înțeleagă foarte clar diferența asta. Noi, la un moment dat, ne-am dat seama că viitorul nostru cel mai bun este ăla alături de Occident și Franța, pentru noi, a portretizat cumva Occidentul. Dacă e cazul ne lipim de cineva, ca la o petrecere de dans. Bă, toată lumea arată bine, dar trebuie să mai aleg pe cineva. Noi am ales Franța. Și o păstrăm cumva până astăzi. Așa cumva în contrapartidă, și nu mă dau poliglotul lui Pește. Da, vorbesc binișor engleză, franceză, acceptabil germană și mai rup ceva și pe italiană și pe rusă. Și mă întâlnesc la un moment dat în jurul Afi Cotroceni cu un domn al cărui accent trăda clar că el nu e vorbitor nativ de limba engleză.
și când spun că nu era vorbitor nativ de limba engleză, înseamnă că vorbea engleză suficient de prost încât să nu înțeleg ce naiba îmi spune. Și eu, nefiind la momentul ăla exact lămurit de unde e, zic, hai să încerc să-l ajut pe om. Și îl întreb, parlez-vous français? La care ăsta spune, oui, yes, de fapt nu mi-a răspuns în franceză, că nu știa. Zice, yes, Romania, French. În momentul în care m-am enervat și eu și l-am luat așa, dar în mitralieră. Și precânzi doi și parlate italiano, gavarite paruschi, ai venit tu să ne dai lecții. Dar de reținut că din 1839, acel prim călător francez și până după vizita lui Mitterrand, de după 1989, e drept și asta. Nici Franța n-a uitat câtă apropiere a avut România față de ea. Charles de Gaulle, prima țară din blocul socialist pe care a vizitat în 1968, E România. a fost România și a cerut să-l revadă pe colegul lui de la Saint-Cyr. Pentru că tradiția asta de studii n-a fost strict în domeniile de cercetare sau în domeniile umaniste. A fost și în domeniul militar. Că au făcut artilerie, că au făcut cavalerie, că au făcut marină. Sunt generații de militari români care au studiat în Franța. Și de reținut faptul că în momentul în care domnul de Gaulle a venit în România, l-a rugat pe președintele Ceaușescu, sau mai degrabă spus, l-a întrebat, ce mai face vechiul meu coleg, colonelul Miclescu, care a fost coleg cu mine la Saint-Cyr. Și în momentul ăla Ceaușescu a făcut un... Pentru că domnul Miclescu, în momentul ăsta nu vreau să incur numele mic, am un lapsus, trăia în baia propriei case, sistem tipic de repartiție socialistă, vai de mama lui, și majoritatea relatărilor sunt de acord că a fost scos din propria baie, îmbrăcat în uniformă și optindu-se la ureche, dacă dă dracu să spui ceva din ce e aici, te duci, salut frumos pe domnul general și te băgăm înapoi în baie. Ceea ce au și făcut. L-au scos în față în uniformă, ce mai faci, mon cher, treci înapoi în baie. Nu s-a schimbat deloc în bine viața dumnealui după... Absolut deloc. Pentru că i-a impus să nu-i spună lui de Gaulle nimic și acum Dumnezeu știe, nu și-a dat seama de Gaulle sau sunt alte considerente sau relatările nu sunt fix așa. Pentru că, cinstit să fiu, eu nu am văzut vreodată un document stenografiat sau altcumva al oamenilor ăstora care au făcut un exil în țară în perioada comunistă. Asta este altă discuție. Dar cert este că în perioada socialistă avem momentul până aproape de moartea lui Dej, așadar cam 15 ani, când se insistă puternic pe limba rusă, dar franceza rămâne acolo, după care rusa rămânând până în 89, aproape, nu-s convins, n-am apucat să verific, dacă este obligatorie la un anumit nivel în sistemul de învățământ, dar cert este că după aia se mai fac debușeuri, tot termen franțuzesc, către limba franceză, germană, engleză și spaniolă. Astea sunt limbile străine pe care, în proporție mai mare sau mai mică, pot să le studieze românii înainte de 1989. Dar este constatarea mai multor călători francezi până în prezent că, băi, în România, e drept, acum încep să fie preponderent mult mai mulți vârstnicii, încă poți să te înțelegi cu oameni în limba franceză. Eu, având norocul să o cunosc pe doamna Olga Racoviță, pot să vorbesc până astăzi franțuzește acceptabil. N-ai primit reproșuri de accent sau pronunție sau Mai primit, bineînțeles, nu. Chiar nu sunt un vorbitor B2, C1 eficient. Păi am diplomă de B1. Da, am o diplomă de B1 luată în 2008. Oho. Și din 2008 până astăzi am mai trecut timp și eu n-am prea mai vorbit. Ca să zic așa, au fost câteva ocaziile când am mai apucat să vorbesc franțuzește și ca orice treabă, și asta dacă nu lucrezi, ruginește, că apropo așa erau numiți boierii retrograzi din secolul XIX care nu voiau să primească influența franțuzească, ruginii sau tombatere. Okay. Și la mine ruginește, asta este o lecție pe care am învățat din facultatea de limbi străine, ordinea în care înveți o limbă străină, iar nu mai știu că am mai zis, dar nu strică să o repetăm, este
citit, scris, vorbit. Deci întâi înveți să citești, după aia înveți să scrii și ultima vine vorbirea. Uiți invers. Vorbirea e cea mai prețioasă și cea mai greu de întreținut. O limbă străină nelucrată nu e chiar ca mersul pe bicicletă. Și dacă n-ai vorbit-o 25 de ani, dacă o înțelegi în scris, dacă nu e un text prea complex și tu ai un nivel suficient de avansat, ai să înțelegi ce scrie pe acolo. Să scrii în ea va fi sensibil mai greu și dacă n-ai vorbit 20 de ani, cel mai probabil în momentul când te întâlnești cu un vorbitor, vei fi în stare să-i răspunzi monosilabic sau cel puțin cu sentințe foarte scurte. Cam asta este moștenirea franțuzească. Alexandru Paleologu, care a fost de altfel și primul ambasador al României în Franța după Revoluția din decembrie 1989, a fost eliberat foarte repede din funcție pentru că a făcut public faptul că el este ambasadorul golanilor. Pentru că erau evenimentele din Piața Universității, domnul Iliescu a ieșit și a spus că sunt niște golani în Piața Universității cărora le plânge lumea de milă și domnul Alexandru Paleologu la 71 de ani, după ce înfundase niște beciuri ale securității și oricum nu trăise în nicio perioadă din dictatura socialistă pe roze și ar fi putut să zică am 71 de ani, am un post călduț, să nu ne batem capul, a preferat să iasă în față să zică eu sunt ambasadorul golanilor. El spunea că acum deja să cunoști limba franceză nu mai e un deziderat social cum era până în interbelic sau hai până în anii 60, când era de neconceput într-o familie de bună educație să nu știi limba franceză, să nu știi un pic de muzică, instrument vocal, să nu știi un pic de balet, mai ales fetele. Astea erau cumva niște obligativități sociale. Acum a devenit o treabă elitistă. Să fii o lecuță franțuzit. Să mai poți, și nu spun că mă avantajează pe mine, dar îți oferă o diversitate culturală. Înțelegi că mai este și altceva în afară de engleză. Niciodată în istorie nu s-au întâmplat întoarceri. Nu o să ne întoarcem vreodată la epoca în care în loc de Ion spuneam Jean. Chit că încă mai spunem. Dar ne-au lăsat o moștenire, vor rămâne oricând, pentru că deja și-au dat contribuția. O mare cultură, sunt dintre marile civilizații mondiale, cei cu care am interacționat cel mai intens, sunt cei care au reunit cele mai multe personalități culturale românești și viceversa. Îmi tot reproșez pentru că am mai tot discutat înainte și am spus că o să-l aduc pe Ulise de Marsillac, pe acel francez stabilit la București, care și-a imaginat Bucureștiul viitorului și care în scrierile lui de pe la jumătatea secolului al XIX-lea, deși nu este orb la toate neajunsurile pe care le aveam, e totuși optimist în privința principatelor române și o parte din optimismul lui s-a confirmat ulterior. Sunt totuși cei cu care am avut cea mai bogată interacțiune culturală și să cunoști cultură franțuzească este într-o măsură o manieră să te apropii mai mult și de cultura românească, pentru că cele două, vreme de cel puțin 100 de ani, sunt interconectate. Foarte frumos spus tot. A fost probabil... Sunt un poet. Ce? Da. A fost un episod pe lângă special, că este total separat de ce făceam până acum. A fost un episod tare emoțional, mai ales spre final. Nu știu dacă este ora la care filmăm sau dacă chiar ai avut sentimentele acelea. Da. Pe mine m-a emoționat foarte mult, sper că și pe cei care ne urmăresc. Ăsta a fost episodul francofoniei și francofiliei în România, peste care de fapt nu puteam să trecem. Sau să explicăm mai concret, că ni s-au mai dat și comentariile astea. Noi vrem să vorbim și de România, nu ne permitem ca de România să vorbim fiind români, ca de restul celorlalte țări, fie și în 4 episoade. Noi România vrem să o discutăm pe provincii și să o discutăm și pe influența ei culturală. Nici o altă nație din Europa nu are o influență mai puternică din punct de vedere al duratei istorice asupra României cât are Franța. De-aia am făcut și episodul ăsta. Adică am preferat să sacrificăm episoade care probabil că ar fi avut mai multă vizibilitate, că acum o să urmez o țară pe care românii au urât-o profund.
în perioada recentă. Franța n-a luat foarte mult, că e în declin ca influență. Dar ar fi fost de prost gust să nu menționăm și există studii, cum este cel pe care l-avem pe masă, Sultana Craia, francofonie și francofilie la români, Neagu Giuvara, pe care l-ai citat tu, între Orient și Occident, țările române la începutul epocii moderne. Sunt mai multe studii ale lui Dan Berindei, cum am menționat, care vorbesc de perioada asta de influență franțuzească. Este această teză de doctorat a lui Pompiliu Eliade, care, dacă memoria nu mă înșală, este disponibilă gratuit pe net, că e mai veche de 100 de ani. Influența franceză în Principatele Române sau în România în secolul al XIX-lea, și puteți să găsiți destule alte mărturii despre întrepătrunderea asta culturală, care pentru români, repet, este ștampila cea mai clară a faptului că noi am vrut și încă vrem să tragem spre Occident, că nouă acolo ni s-a părut că este locul unde ne putem face un viitor și o alcătuire mai bună. Și iartă-mă că zic, dar este și locul spre care natural tindem. Altceva nu cred că încape discuție. Ăsta a fost episodul special. Noi ne revedem cu țara pe care o să vă lăsăm în comentarii să o ghiciți, dar cred că știți, în ultimul timp am început. Indiciul meu ăsta este ultima țară cea mai urâtă de români. Corect. Cu care ne revedem când, Damian? Păi eu nu pot să-ți promit nimic înainte de prima săptămână din aprilie. 31 martie, dacă nu mă înșel, cade într-o luni. În săptămâna aia o să și filmăm. Îmi pare rău că nu ținem neapărat ritmul cu episoade date în prima săptămână a fiecarei luni. Aș vrea să se înțeleagă că, pe de-o parte, e o muncă destul de nevoioasă să scoți toate datele astea. În excursia recentă la Iași am primit mai multe impresii. Foarte frumos ce faceți dumneavoastră atunci când erau favorabile, bineînțeles. Dar la Cultural Storytellers e mult. Sunt date multe băgate acolo și așa și este. Dar, uite, și viceversa, cum cam toate marile culturi ale lumii au podcasturi despre țări, România cu ce să fie, de ce să fie mai cheală și să n-aibă. Dar e adevărat că ne-ar ajuta la capitolul ăsta ca să ne orientăm și noi prioritățile și o sponsorizare. Într-adevăr, este foarte mult de muncă, dar o facem în limita timpului disponibil cât de bine putem pentru cei care ne urmăresc și cei care ne apreciază și chiar și pentru cei care nu apreciază emisiunea aceasta. Eu le mulțumesc tuturor. Dacă, bineînțeles, există printre cei care ne ascultă oameni care cunosc persoane dornice de a sponsoriza și de a grăbi puțin rata la care se publică aceste emisiuni, cu mare drag. Dacă nu, fac apel la răbdarea tuturor celor care ne urmăresc și le mulțumesc enorm. Acesta a fost episodul numărul 17. Cu siguranță ne revedem când rămâne de văzut. Până data viitoare. Am zis. Ne revedem în prima săptămână lui aprilie, deci episodul va fi în a doua săptămâna lui aprilie. Indiciu, îl repet, țara pe care România a urât-o cu cea mai multă patimă în ultima perioadă istorică, evident din Europa. Mulțumesc mult, Damian, le mulțumim și prietenilor care au avut răbdare cu noi până acum, cei care ne găzduiesc în studioul din centrul Bucureștiului, The Business Room, băieților, mulțumim mult. Până data viitoare, nu uitați, o seară faină, Damian. Asemenea, mon cher.